Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, boom, baby, suntem live seara de cripto, episodul 29 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, Trump cu China,
love, inflația, bine, Ethereum, pump, păzea că vine. Începem live-ul ăsta în forță, cu toate că ETH când am intrat pe acest live cumva a luat-o în jos, totuși e peste 2800 de dolari. Cumva a atins targetul ăla de 2800, dar eu zic că merge și mai sus de atât, deoarece are toate premisele să meargă mai sus. După cum vedeți, celelalte altcoin-uri nu prea țin pasul de data asta cu ETH și istoric așa a fost mereu. ETH trebuie să performeze prima spre un nou maxim istoric ca să ne putem face speranțe și de la celelalte altcoin-uri. A venit inflația mare, cum se așteptau toți analiștii. Ce să vezi, n-a fost nici data asta mare, cu toate că era prima citire pe inflație care chiar ar fi putut aduce acea inflație mare de care vorbeau analiștii de multe luni de zile, că domnule vine, ne lovește inflația de la tarifele lui Trump. E bine, pare că nu ne-a lovit inflația, deoarece așteptarea era la 2,5% și a venit undeva la 2,4%. Deci a venit mai jos decât era așteptarea asta CPI-ul. Core CPI-ul care mai exclude niște lucruri din economie în ceea ce privește inflația. Ea a venit undeva în jur de 2,8%, iar așteptarea era la 2,9%. Căutăm inflația de unde nu-i. Jerome Powell desigur stă să uită, bă, unde este inflația pe care o preconizam eu și prietenii mei? Ce facem acum, având în vedere că ea nu mai vine? Vom vedea săptămâna viitoare la FOMC. Vă aștept pe toți pe live, un live din nou epica de fiecare dată, miercurea viitoare, în care vom vedea ce decide Jerome Powell, dacă decide să ține dobânda la același nivel. Cel mai probabil, important va fi dacă Jerome Powell va fi dovish și cel mai probabil va începe să fie, deoarece n-are de ce. Șomajul este sub control, inflația este sub control, cum era de așteptat și cum v-am zis că o să fie. Ei bine, acum vedem ce zice Jerome Powell și care e poziționarea lui la ședința viitoare de pe data de 18 miercuri. Începând cu ora 21 vom vedea ce se întâmplă, vom vedea rezultatul, iar la 21:30 vorbește Jerome Powell. Okay? Bun. Deci toată lumea crede că vara este bearish, cel mai probabil nu va fi și v-am explicat de ce nu va fi și va fi o vară cu scântei, deoarece toată lumea este plecată, nimeni nu-i pasă și este momentul perfect în care putem să vedem în sfârșit urcări pe că lumea nu stă și să uită, adică nu observă. Cumva se vor trezi în toamnă cu niște prețuri foarte mari și vor zice, Doamne, de ce n-am cumpărat și eu? Că mi-au zis analiștii că mergem în jos pe durata verii, ceea ce pare că nu se întâmplă în momentul de față. Trump cu China pare că se înțelege, pare că zicea cineva, nu? Unul pe internetul nebun, Daniel Niță, că blufează Trump în ceea ce privește aceste tarife. Nu, domnule, că vine cea mai mare recesiune din istorie, vindeți tot, nu cumpărați acum criptomonede în aprilie când erau jos, cumpărați-le acum când sunt sus. Desigur, o să discutăm imediat cât de sus poate să meargă ETH și deja Bitcoin oricum a făcut un nou maxim istoric, da? Deci nu le cumpărați atunci că, domnule, sunt prea scumpe, cumpărați-le acum, deoarece multe dintre ele sunt mai sus, da? Deci vă ziceam că cel mai probabil nu va veni și acea criză economică de care toți analiștii vorbeau și vă ziceam desigur că e un moment bun de cumpărare atunci în aprilie. Vă ziceam același lucru și cu Donald Trump și cu Elon Musk acum, când toată lumea a plecat după fentă. Domnule, să ceartă Donald Trump cu Elon Musk, vai, vindeți tot pentru că este măcel că se ceartă ăștia doi. E bine, între timp s-au pupat, s-au împăcat aproape. Donald Trump a zis că da, acceptă scuzele lui Elon Musk, chiar Elon Musk și-a cerut scuze, a zis că nu trebuia să facă ce a făcut și și-a șters niște postări de pe Twitter alea în care zicea că Donald Trump este pe lista lui Epstein. Deci, din nou, pare că lucrurile din nou a fost o fentă, dacă mă întreb pe mine. Acum rămâne de văzut care fentă. Am zis că cearta e cu sută cu ața albă și așa a fost. Acum, din nou, toată lumea a început să vândă, piața din nou și-a revenit. Piața din nou a crescut, inclusiv piața bursieră, inclusiv piața de cripto, dacă ne referim la Bitcoin și la ETH, au crescut. În continuare, altcoin-urile n-au o performanță prea grozavă, multe dintre ele. Ne vom uita imediat, vom discuta și despre Jerome Powell, ce cred eu că se va întâmpla pe durata verii și ce decizii va lua, că în final va lua niște decizii mai doviși, că n-are cum să nu le ia.
Probabil analiștii spun acum că va tăia de 2 ori. Acum dacă tăierile alea de 2 ori sunt de 50 de puncte de bază, fiecare înseamnă 100 de puncte de bază, cum vrea Donald Trump, asta se duce la cam 4 tăieri de 25. Deci cred că acolo o să ajungem. Chiar dacă Jerome Powell nu taie acum în iunie și nici în iulie, rămâne de văzut ce se mai întâmplă până în iulie, probabil va da semnalul destul de clar că va tăia în septembrie și probabil va tăia 50 de puncte de bază. Nu numai asta, probabil va spune că va înceta și acel QT până la finalul anului, ceea ce ar fi momentul perfect pentru piețe nu să performeze, mai ales până în momentul ăla când se va tăia dobânda, până în momentul ăla când vom vedea că QT-ul se oprește, ok? În momentul când se va întâmpla, rămâne de văzut ce se va întâmpla până atunci cu piețele financiare și cu acești indicatori economici, precum inflația, precum șomajul, și atunci putem vedea dacă taie atunci, vedem de ce taie într-o posibilă recesiune sau taie într-un mod natural. Dacă taie într-un mod natural, e posibil să vezi o mică corecție în septembrie și apoi piețele să urce, similar cu 2024. Pare că timeline-ul economic în ceea ce privește tăierile de dobânzi este destul de similar cu ce am văzut anul trecut. Anul trecut, când un pic pe durata verii a început un pic să urce șomajul, iar Jerome Powell, cum a urcat șomajul, a tăiat dobânda de referință. Pare că data asta e cât de cât similar și vom vedea acele tăieri de dobândă spre final de an. Acum, multe se mai pot întâmpla până atunci și multe lucruri mai pot exploda. Pare că lucrurile arată mult prea bine în momentul de față. Donald Trump probabil stă la pândă undeva. Băi, ce să mai facem că lucrurile merg bine? Rămân la părerea în ceea ce privește Donald Trump că a încercat un bluff ăla cu tarifele, a mai încercat câteva pe parcurs, numai că nu le-a dus până la cap și mai ales pe ăla cu tarifele. Pe ăla cu tarifele, dacă îl ducea un pic mai sus, adică dacă mai ținea un pic mâna respectivă pe care o avea, slabă, desigur, la nivel de negociere cu China și cu Uniunea Europeană, foarte complicat, de-aia nu l-a ținut, în legătură cu piața de obligațiuni care o luase Rasna și de acolo, desigur, a fost forțat să renunțe la acele tarife, dar eu zic că dacă le mai ținea un pic și nu a ascultat de Jamie Dimon de la JP Morgan, probabil, foarte, foarte probabil, acum am fi fost într-o mini-recesiune, dar asta poate n-ar fi fost rău, deoarece dobânzile erau tăiate, ai avut o perioadă un pic de 3, 4, 5 luni de zile în care piețele mergeau în jos, dar cumva îți reveneai. Acum, mai mult ca sigur, într-o probabilitate mare, pentru că n-ai făcut o recesiune mică la începutul mandatului, e foarte probabil să ai una mai mare la finalul mandatului. De asta nu mă aștept la o recesiune până la final de 2026, probabil va fi 2027-2028 momentul ăla, având în vedere că Donald Trump nu mai poate să aibă încă un mandat și probabil nu o să-i mai pese atât de mult, dar cel mai probabil spre finalul mandatului, dacă nu l-ai avut la început, spre finalul mandatului ai șanse foarte, foarte mari să ai acea recesiune. De ce zic asta? Păi 2026 va fi greu să fie o recesiune prea mare, având în vedere că pleacă Jerome Powell și vine Luțu. Luțu, vedem, dacă e Bessent, dacă e celălalt pe care vrea să-l pună, că acum se vehiculează că Bessent, care e secretarul trezoreriei, va fi șef la Fed. Nu cred că va fi Bessent în final. Dacă va fi el, îți dai seama că va fi mai bine, doar ce până și Bessent a zis, băi Jerome, borfașule, taie dobânda de referință. A zis și J.D. Vance. Acum și J.D. Vance a încercat să-l amenințe pe Jerome Powell, taie dobânda că ataci asigurarea națională, nu știu, bla bla bla, ce a zis J.D. Vance mai devreme lui Jerome Powell. Bă, de Trump mai e cum mai e, dar de J.D. Vance trebuie să-ți fie frică, deoarece ai văzut ce a pățit papa. S-a dus J.D. Vance la papa, a stat acolo, au discutat ce au discutat, pe urmă a murit papa. Deci nu știu dacă e ok să nu iei în seamă ce zice J.D. Vance mai repede decât ce zice Donald Trump, ok? Dar cel mai probabil vom vedea aceste tăieri de dobândă, cel mai probabil vara în continuare va fi una destul de plăcută din punct de vedere al prețurilor. Dacă nu mai explodează nimic, noi aici am fost din explozie în explozie, din Black Swan în Black Swan, începând din 2020, parcă toate s-au adunat în același loc și n-am avut un cadru prea bun, să zicem, pentru zonele de risc. Totuși, am mai avut performanțe, chiar și în zonele astea fără risc. Am avut performanțe de la Bitcoin, am avut performanțe de la Solana, de la un SUI în ceea ce privește criptomonedele, de la un Hype și încă câteva BNB-uri care s-a ținut bine și încă câteva care n-au ținut cont de această tendință economică și de aceste conflicte regionale și globale pe care le-am avut până acum, începând din 2020 cu pandemia, că aia a fost declanșatorul la tot ce vedem până acum, nu? Da. Bun, cu printatul de bani și cu toate celelalte. Dar ziceam, 2026 e posibil să fie anul de blow-off top, având în vedere că dacă te gândești logic, pleacă
Jerome Powell, vine Luțu va duce dobânda de referință, eu zic că la 1%, mulți analiști, alții zic că o va duce la 0%. Dacă o duce la 0%, atunci asta să vezi ce bubuială e. Întrebarea e dacă înainte vine o mică recesiune sau nu. După cum se preconizează momentan, pare că n-ar veni. Dacă ar veni o recesiune înainte să plece Jerome Powell, poate ar fi și mai bine, pentru că dai drumul și la QE. Atunci când vine celălalt, nu o să dea drumul la QE, că n-are de ce să dea drumul dacă nu ești în recesiune. Așa doar îți oprește quantitative tightening, așa doar îți duce dobânzile la zero și tot așa pot avea o urcare, nu? În sfera respectivă. Oricum o gândești, 2026 ar putea fi anul și mai de bubuială. Asta nu înseamnă că 2025 nu putem avea urcări. Din nou, sunt foarte pozitiv în ceea ce privește vara, poate și toamna, dar rămâne de văzut ce decizi va lua Jerome. Dacă Jerome zice în continuare nu tai, că vreau more data, câte date vrei să vezi? Eu zic că iulie e suficient. Pentru din punctul meu de vedere, dacă vezi datele până în iulie, adică pe luna iunie, e suficient să vezi dacă îți crește sau nu șomajul, e suficient să vezi dacă îți crește inflația pe care o așteptai sau nu. E suficient. Deci iulie ar putea fi acel make it or break it pentru Jerome Powell pentru septembrie. Eu cred că va tăia în septembrie, în iulie improbabil. Acum dacă mai vin niște date între timp, poate, dar nu cred că îl mișcă. Ce cred că va face? Cred că va fi dovish. Cred că va fi dovish începând de la conferința de săptămâna viitoare. Cred că o va lăsa mai moale. Nu cred că mai poate să țină nici el mâna. Trump n-a ținut mâna și am zis că probabil va suferi spre final de mandat cu o recesiune mai mare, pentru că n-a putut să țină suficient mâna respectivă să ducă o mică recesiune, să taie dobânzile și de-abia apoi să renunțe la acele tarife care oricum voia să renunțe la ele. Asta e destul de clar. Okay? Și v-am zis de atunci să nu plecați după fente, deoarece n-are cum să le țină. Okay? N-a putut să țină mâna, o mână grea, desigur, deal-uri puternice pe care vrea să le facă Trump, s-a pus toată lumea în capul lui, n-a putut să o facă, îți dai seama. Okay? Bun, deci cam asta. Vara ar trebui să meargă pe sub radar, cum de obicei se întâmplă în sfera financiară. Ai perioade când multă lume este foarte conectată la ce se întâmplă în piețele financiare și de cele mai multe ori lucrurile merg prost în momentele alea când toată lumea este foarte conectată și mai ai momente când lumea nu mai e atât de conectată la piețele financiare și ai creșteri pe sub mână, cum ai avut în 2020 vara, de exemplu, când te-ai trezit în toamnă cu Bitcoin la all-time high fără să știi ce s-a întâmplat din pandemia de la începutul anului, care desigur a fost un Black Swan. Deci, da, similar și acum ai avut un fel de Black Swan în 2025, a început Black Swan-ul cu Trump, ai mai avut și niște conflicte cât de cât mai aprinse regionale și cumva acum te refaci din ele. De obicei începutul de an, mai ales pentru cripto și mai ales pentru ETH, ar trebui să fie foarte, foarte bun. Numai că n-a fost. De obicei când nu e, vara e destul de bună. Destul de bună. De asta și vezi urcările astea. Hai să ne uităm un pic pe ETH aici, deoarece mi se pare la ETH acum că seamănă sau cel puțin miroase cu ce s-a întâmplat cu Bitcoin în 2024. Cumva zici că este tras la Indigo, zici că este același timeline, zici că se aliniază planetele indiferent ce face Jerome Powell, ce nu face Jerome Powell. Te uiți doar aici să vezi cum se aliniază planetele. Intri pe CoinGlass și te uiți la asta și stai și te uiți și zici, bă, stai așa că au zis că e mort, au zis că se duce la sub $1000, au zis că nu se mai ridică, că vine Solana, că face, că drege. Bă, și BlackRock îți cumpără în fiecare zi. Cum vine asta? Adică dacă BlackRock îți cumpără în fiecare zi, or fi proști? Nu știu dacă or fi proști clienții celor de la BlackRock, care desigur sunt notificați de BlackRock, sunt cumva fac multe coachinguri cu clienții lor, îi antrenează pe partea financiară, nu zic, bă, dar cumpără ETH. Nu, au și discuții cei de la BlackRock cu clienții lor, care sunt clienți cu bani destul de mulți în general. Și dacă te uiți aici, poți să vezi, nu știu, ultimele 10-15 zile, nici nu mai știu exact câte zile avem de flow-uri aici, poți să te uiți. A început undeva, dacă ne uităm pe grafic, a început undeva de pe 16, cam facem o lună, ce-i drept. De pe 16 mai a început acest flow pozitiv aici, care, după cum vezi aici, nici măcar o bulinuță roșie de o lună de zile în ceea ce privesc aceste flow-uri, indiferent ce face Bitcoin, că nici nu mai contează aici. Dacă te uiți, excelent, iar ieri a fost printre cele mai bune zile în materie de acumulări, 46.000 de ETH. Aici, desigur, cumpărătorul cel mai mare este BlackRock-ul, pe care îl vedem aici foarte puternic, undeva la 30.000. Deci BlackRock în continuare, când lumea se panichează, nu mai crede, nu mai face, nu mai drege, la fel cum s-a întâmplat și cu Bitcoin, pe sub masă cumpără pentru că
înțeleg să zicem ce ar putea veni pe ETH. ETH mai fresh decât Bitcoin, ETH fără o capitalizare mare în spate pe cum o are Bitcoin în momentul de față, mai ușor de mișcat, mai ușor de narrative, mai ușor de multe chestii în ceea ce privește ETH și în Senat au vorbit cei din fundația Ethereum sau din jurul fundației Ethereum despre ETH și e clar că se poziționează ceva acolo și se va întâmpla ceva acolo, având în vedere că ăștia știu probabil dinainte. Acum noi am mai vorbit ce se poate întâmpla. Poți să ai desigur acel staking pe ETF spot aprobat, care va fi foarte important, poate asta e, dar eu zic că e și mai mult în materie de monede stabile, care mare parte din tranzacționare pe monede stabile, care este prima tokenizare în fapt, că noi așteptăm tokenizarea aia mare, dar ea deja a venit o parte dintre ea și aceea tokenizare este monedele stabile, care mult mai mulți oameni decât credeți voi folosesc acum monede stabile de cripto, cum ar fi USDT sau USDC sau alte monede stabile decât fiat. Pare că e în scădere utilizatorul care folosește fiat spre deosebire de utilizatorul care folosește monede stabile. Cumva se vor intersecționa la un moment dat în timp. Ăștia spun că undeva în următorii 7 ani, 7-10 ani de zile vei vedea o intersecție în care mare parte din tranzacționare se va face prin aceste monede stabile. Deci sigur poți să iei în calcul că poate să lanseze și Uniunea Europeană monede stabile, poți să iei în calcul că și alte țări vor lansa, dar în mare parte tokenizarea este deja acolo și mare parte dintre ea se face pe Ethereum în momentul de față, ceea ce asta e foarte important la nivel de TVL și la nivel de tranzacționări pe ce chain e. Pe ETH, ăla e, momentan ăla este. Plus că ai direcția de la Ethereum Foundation în sfârșit care vor să se concentreze pe Layer 1, poți să te uiți la graficul Solana versus ETH și îl vom analiza un pic mai târziu, este în scădere și asta vrei să vezi. De fapt, de când urcă paritatea respectivă, ai momente foarte nasoale în piețele de criptomonede, dacă observi din 2024 până în prezent, de fapt, de când a urcat Solana în paritate cu ETH și a fost măcel, acum apare din nou că această paritate este în scădere. Asta înseamnă că Ethereum câștigă din nou și asta ai vrea să vezi, e un alt indicator important pe care vreau să-l analizez dacă piețele sunt încă relevante pentru a crește și aici ne referim la ETH, dar și la ce mișună în jurul ETH la nivel de utility, la nivel de utilitate, deoarece avem Casino Solana și avem utilitatea dată de ETH și așa cum e ea, cumva încă în descoperire la multe altcoin-uri și inclusiv la ETH avem momentan un killer care sunt aceste monede stabile, vor mai veni deoarece totul se va tokeniza, cum ne-a zis Larry Fink. Larry Fink, care nu este un om prost, a zis de Bitcoin că va crește, că face, că drege. De când a venit Larry Fink a dublat, aproape triplat Bitcoin în capitalizare și ETH nu va fi diferit. Acum ați văzut că se listează, lăsați comentarii pe chat, facem așa o mică introducere de vreo 30 de minute, ca așa țin introducerile pe acest canal și apoi discutăm și pe chat despre ce vreți voi. Zicea cineva că hai să vorbim despre politică. Gata, vorbim despre politică. Sigur, este o glumă. Un video despre politică va fi postat mâine. E deja filmat, va fi postat mâine despre noile taxe, despre un mesaj pentru posibilul nou guvern al României și toate cele va fi postat mâine separat și se va discuta mai mult acolo dacă sunteți pasionați. Da? Deci, da, bine ETH-ul aici dacă te uiți relevant și în paritate cu Solana. Acum la Solana se mai întâmplă încă o chestie, vine ETF-ul pe Solana, care din punctul meu de vedere este un top. Acum, nu știu, după cum arată piața momentan, știți că am zis în trecut că dacă vine ETF-ul pe Solana, vedem un top mai mare. Posibil să fie doar pentru Solana acest top, deoarece aceste momente sunt momente de exit liquidity. Pentru VC-urile care au cumpărat la $10, pentru investitorii care au cumpărat la $10 și au monedele blocate sau le-au deblocat și le țin încă pentru momentul respectiv, de obicei este un moment în care se face exit, cum s-a făcut și la ETH, e același lucru. Dar din nou asta ajută ETH dacă stai să te gândești real, nu? Ajută deoarece toți ăia care au luat jos acum vor să iasă și vor ieși cel mai probabil și vedea o corecție pe Solana, deoarece așa se întâmplă de obicei. Acum că Solana își va reveni în 6-9 luni de acum încolo, da, probabil, dar va dura și la Solana similar cum a durat și la ETH. Și când intră băieții mari în joc, de obicei întâi încearcă să-ți manipuleze moneda mai jos, în niciun caz nu vor să o ducă mai sus, deoarece vor să acumuleze. Era ETH la 4.000, te uitai la BlackRock, n-a acumulat. Păi dacă
că era 4.000. Acum apare că începe să le placă. Zic, bă, nu mai e 4.000, a fost 1.500, s-a acumulat și acolo, cumpăra BlackRock în fiecare zi. N-a fost, da, nu e acum nici 3.000, încă e 2.800, se acumulează. A început acumularea de pe la 2.000, de când ETH a spart 2.000, cumva BlackRock a început să acumuleze. Dar le place cumva mai jos, le place ca retail-ul să iasă, le place ca retail-ul să fie adormit, amorțit și atunci de obicei se întâmplă magia, vrăjitoria de cele mai multe ori. Răzvan Iosif, ai dat subscribe aici, îmi pare bine. Dacă sunteți privitor nou, dați subscribe, puteți folosi și chat-ul dacă apăsați butonul de subscribe. Aveți și butonul de like, numai așa putem duce acest live sus, foarte sus în algoritm. Știu că este vară, știu că în România este cald, știu că este bine afară, nu e niciun fel de problemă, puteți vedea și în reluare acest live. Aveți aici butonul de like, îl puteți apăsa ca să ducem foarte sus și eu vă dau cea mai bună informație pe care o dețin eu, așa cum e, câteodată poate limitată, deoarece, bă, sunt un singur om aici, n-am echipă în spate, gen să vină, să mă filmeze din stânga, din dreapta, să-mi pun aici, zi aia, Daniel Niță, zi aia, n-am prompter, n-am nimic, de ani de zile dau fără. De ani de zile dau fără și toată informația o am aici stocată, nu se întâmplă absolut nimic decât eu și cu voi și cu laptopul pe care îl vedeți în față, ok? Bun, hai să ne îndreptăm acum și către chat. Dacă aveți comentarii, lăsați-le, deoarece vrem să discutăm aici împreună. Ce credeți? Aveți și pool sus, încercați să-l votați aici, aveți pool. Mai vedem Ethereum sub 2000 anul ăsta, o să vă zic și impresia mea, desigur. Putem să vedem că da, 43%, nu 57%, totuși cât de cât apropiat acolo de aceste zone. Din punctul meu de vedere vom mai vedea o corecție și știți foarte bine analiza care momentan a fost la virgulă se poate vedea aici. Știți că nu sunt genul de YouTuber să vă zic, bă, exact așa a fost. Nu, dar de data asta chiar a fost la virgulă. Când e greșită, zic Daniel Nița a greșit. De cele mai multe ori pe acest canal de YouTube zic mai multe lucruri pe care le-am greșit decât lucruri pe care le-am făcut bine, deoarece înveți mai repede din lucrurile pe care le-ai greșit, poate din cele pe care le-ai făcut bine. Dar pe cele care le-ai făcut bine nu trebuie să le uiți. Asta e foarte important. Nu trebuie să le uiți pe alea pe care le-ai făcut bine și pe cele care le-ai făcut rău cumva vrei să le notezi pentru a nu le mai repeta. Și eu greșesc, toată lumea greșește, nimeni nu este perfect, nimeni n-are un accurate de 90-95%. De obicei ai undeva între 60 și 65 la lucrurile pe care le spui, în general oamenii, să zicem, competenți. În rest totul este marketing, dacă cineva vă zice că el știe întotdeauna ce se întâmplă și care este direcția. Dar ce veți vedea pe acest canal este direcția. Adică eu nu o să mă oferesc să zic, băi, eu asta cred că este direcția și îmi pun banii pe direcția respectivă, adică pe ce cred că se va întâmpla. Nu sunt să vă zic să vin aici cu 2-3, știu că asta prinde pe internet, să vă zic 2-3 scenarii, unul bullish, unul bearish, unul lateral. De ce să facem asta? Adică așa poate să fac oricine, să uite, bă, dacă urcă scade, dacă scade urcă. Întotdeauna am avut o decizie pe care am luat-o, câteodată bună, cum a fost în 2021 când am fost bearish și am vândut 70% din portofoliu înainte ca piața să scadă, unele mai puțin bune, cum a fost în decembrie 2024 în care trebuia să vând mai mult, cu toate că cumva știi cum era, Spidey Sense era, bă, ceva se întâmplă acolo și am vândut ceva în decembrie, dar nu suficient de mult 2024 pe cât ar fi trebuit să vând, deoarece aveam o idee total diferită cum va privi, să zicem, Trump perioada respectivă, dar apoi m-am redresat foarte, foarte bine la începutul anului 2025. Cam asta e povestea, desigur, și între, puteți să intrați la mine pe canal să vedeți ce s-a mai întâmplat în trecut, fac asta din 2018 aici public pe YouTube. Bun, mai departe, în momentul să schimb BTC pe ETH și păi cred că momentul a mai fost de ceva timp. ETH și BTC arată bine cum arăta și în live-ul precedent, deoarece acum întrebarea e, va performa doar ETH în perioada viitoare? Nu m-ar șoca, pentru că cumva e tras la Indigo. Care-i durerea cea mai mare? Durerea cea mai mare după ce a performat doar Bitcoin să-ți performeze doar ETH și o perioadă. Atunci chiar că distrus, să zicem, încrederea celor care mai vor să mai investească în orice altceva decât Bitcoin și ETH. Cu toate că nu cred că se va întâmpla așa, cred că de dată ce aceste dobânzi se vor mai regla și vom vedea și QT-ul că se oprește și vom vedea și niște narrative venind din urmă, mai ales pe partea de DeFi, deoarece totul de narrativă acum, în trecut era ok. Mulți zic, dacă se oprește QT-ul, bubuie altcoin-urile. Nu neapărat. Ai nevoie de o narrativă mai puternică, cum au fost NFT-urile, cum a fost DeFi-ul, cum a fost meme coin-urile, cum a fost AI-ul. Ai nevoie de narrative puternice. Nu contează neapărat în ce zonă ești economică dacă ai narrativa. Uite la ETH acum, care încep
începe ușor să aibă o narativă. Dacă are o narativă puternică și la ETH și bazată pe date, nu prea mai ții cont de politica monetară, deoarece ești subevaluat, cum este ETH în momentul de față. Subevaluat, având în vedere ce poate să urce. Bun. Zidei Gold, e de 4 ani tot jos, săracul. Adelin nu mai lăsa multe comentarii la rând, deoarece asta se numește spam și nu este ok pentru ceilalți de pe chat. Ți-am văzut comentariul, mai ales că ai scris cu caps lock, adică nu cam cum să-l ratezi, îți dai seama. De tia ce zici, mai scade momentan și a găsit suportul ăla la 2 și bounce-ul de care vorbeam data trecută. Ne uităm imediat pe grafice să vedem dacă mai e o șansă pentru ea măcar să se ducă la cât? La 50 de RON, măcar la 50 de RON să se ducă și tot ar fi grozav, adică undeva peste $10. 2872 pentru ETH, ETH în continuare arată bine și va performa probabil foarte bine în perioada viitoare, deoarece de data asta pare diferit în materie de când performează ETH și era și gluma aia. Vai, performează ETH, ia să vezi că vine Trump și face ceva nasol. Prea multă atenție pe Ethereum, de parcă ar fi 5K. Păi da, dar știm foarte bine că mulți dintre noi suntem investiți în ETH. Eu chiar am anunțat că sunt 90% în piață și nu mai făcusem asta din 2020, de când am avut COVID crash și atunci când a picat ETH la 1500, deoarece am mai acumulat zona respectivă și am destul de mult din portofoliu în momentul de față. Ceea ce desigur mă face să mă gândesc că dacă urcă peste 3000 și vom vedea manevra clasică cu toată lumea devenind bullish deodată după ce au fost bearish o lungă perioadă în ceea ce privește ETH, vom vedea manevra clasică a market makerilor care vor încerca din nou să ducă în jos ETH pentru a-i panica pe cei care din nou au cumpărat peste 3000, cum s-a mai întâmplat și în trecut. Ok? Dar aș vrea poate să vând ceva acolo, un 5%, nu foarte mult din ETH, doar ce ETH vreau să vând mare parte 8000, 10000 și rămân la targetul ăla. Multă lume mă consideră nebun, similar cum au considerat la Solana, similar cum au considerat la Bitcoin. Pentru mine este chestiune de timp. ETH are toate lucrurile necesare pentru a se duce în zona aia de 10.000 mai devreme sau mai târziu. Interesant e cât ETH o să ai când o să fie 10.000, când o să ajungă acolo. Acum, că poate să mai dureze o perioadă, nu mi se pare atât de relevant. Relevant e să se întâmple. Asta mi se pare cel mai relevant, cum s-a întâmplat și la Bitcoin, că s-a dus peste 100.000 și mulți ziceau, băi, ești nebun, cum să zici că se duce peste 100.000, că nu există așa ceva. S-a dus, la fel și Solana, că n-a murit când a fost la $10, când toată lumea o dădea moartă, sau sub $10 și v-am zis că își va reveni. Bun. Să înceapă bubuiala. Bubuiala este inevitabilă în ceea ce privește cripto, deoarece încă este o piață speculativă, mai ales în ceea ce privește altcoin-urile. Când ajungi în partea aia de speculă foarte, foarte mare, clar că piața asta o să aibă cel mai mult de câștigat, deoarece aici se face cea mai mare speculă, deoarece ai capitalizări mici pe care poți foarte, foarte ușor să le pompezi. Acum azi seama că au mai intrat niște market maker noi care n-a mai auzit nimeni de ei momentan, ăia care mai fac niște trading prin piețele financiare clasice, cumva au trecut pe sub radar, am vorbit doar noi de ei că au intrat atunci, nu știu dacă cei după ce știu despre cine vorbesc, dacă știți despre cine vorbesc, lăsați un comentariu, înseamnă că e bine și n-am vorbit degeaba aici. Da, sunt un market maker destul de puternic și nu este Wintermute sau Wintermute, cum vrei să-i zici, ăia sunt mai mici acum decât ce vine din spate din piețele clasice. Bun, mai departe, hai să vedem. Cred că următoarea narativă va fi DeFi. Am observat că foarte mulți vorbesc despre asta, inclusiv și prin SUA. DeFi. Păi DeFi a mai fost și o să mai fie, deoarece odată cu ETH și cu tokenizarea va veni. Dar am și AAVE în portofoliu, deoarece cred că se va întâmpla. Cred că DeFi este foarte important. Am și Chainlink în portofoliu, deoarece cred că Oracle și tot ce ține de date va fi important și vei vedea o narativă puternică. Multe criptomonede mari acumulează de o lungă perioadă. Dacă te referi la Link, dacă te referi la ETH, dacă te referi la AAVE și multe altele Big Caps, BNB-ul, acumulează de mult timp. De obicei, după acumulări de astea foarte lungi, ai reacții foarte, foarte rapide de îndată. Uite la BNB ce a făcut în 2020-2021, după acumularea aia din 2017. O reacție foarte bună din zona de 20-40, când a urcat peste 40, s-a dus direct în 600. De obicei, ai reacții de genul ăsta, dar vin după acumulări mai lungi. E foarte dificil de spus când va fi momentul ăla când vei vedea acel breakout
breakout, dar din punctul meu de vedere va veni, ok? Important este să ai poziționare, o poziționare bună, o poziționare care să nu te deranjeze la nivel de viață personală dacă se întâmplă sau nu se întâmplă mâine, poimne sau peste o săptămână. E foarte important să o ai în ceea ce privește cripto dacă vrei să faci asta. E foarte important să te cunoști pe tine, iar ultimii ani probabil v-au ajutat pe mulți dintre voi să vă cunoașteți foarte mult la nivel de risc și la nivel de psihologie pentru piețele financiare și asta numai o să vă ajute în perioada viitoare să luați decizii mai bune de data asta cât ați luat data trecută. Asta nu înseamnă că dacă Bitcoin a performat 3-4 ani, vor performa și altcoin-urile o perioadă de multe luni de zile la un moment dat. Nu rămâne să zicem doar în sfera aia că domnule m-am mars, acum vreau doar Bitcoin, deoarece așa a făcut piața. A zis, altcoin-urile urmează, n-au mai urmat, a urmat doar Bitcoin. Vezi, narativele se schimbă de îndată ce retail-ul cumva vede povestea. Acum toată lumea vede povestea cu Bitcoin, că el trebuie ținut și nimic altceva. Da, este adevărat că nu prea a bătut nimic Bitcoin 2 cicluri la rând. Vedem acum dacă se întâmplă. ETH și eu zic că încă are o șansă, mai ales dacă o ia pe teoria care vrea să concureze realist cu Bitcoin la nivel de store of value, ceea ce se poate întâmpla. Numai că trebuie să faci niște schimbări acolo la nivel de leader și pare că lucrurile încearcă să se miște cât de cât. Bun. Salutare, am uitat să dau like, prezent, Coman Bogdan. Much love, man, much love. Bun, de la Jilava, Ștefan este de la Jilava, ai net la Jilava? Bun, Daniel Stan, pe când estimezi că va începe acel bull run pe alți? E foarte complicat de zis acel bull run pe alți. Am avut o tentativă pe care am aproximat-o la finalul anului 2024, dar nu suficientă, adică niciun caz nu a fost un altcoin season mare, ci a fost un altcoin season mic, adică mic, cu toate că ai avut urcări nu suficiente pentru a te gândi la un take profit bun, masiv, să zicem, pentru portofoliul tău, zic că e foarte probabil din nou să ai aceeași reacție spre final de an, dar și pe durata verii. Pe durata verii e posibil să ai surprize. Eu, din punctul meu de vedere, aș vrea să văd ETH pe durata verii că se apropie din nou de 4000 și ar fi excelent dacă s-ar apropia de 4000 și ăla ar fi scenariu că da, cel mai probabil în toamnă vom vedea altcoin season și probabil o continuare în 2026 în ceea ce privește altcoin season-ul. Adică nu înseamnă că dacă vezi un altcoin season, să zicem, în toamnă, nu mai poți să vezi și în 2026. De obicei, piața întotdeauna îți face acel lucru care să te enerveze. Care ar putea fi ăla? Păi dacă ajungi la break-even pe multe altcoin-uri să le vinzi. Ceea ce s-a mai întâmplat și în trecut. După așteptări de 3 ani de zile în perioada trecută, mulți au deținut niște altcoin-uri precum Ada Cardano, care aveau media pe la 10-15 cenți, l-au vândut la 10, 15, 20 de cenți, apoi s-a dus la $2. Întotdeauna trebuie să te gândești în momentul când cumperi sau vinzi dacă durerea poate să fie pentru tine într-o direcție sau alta. Și atunci poți să echilibrezi. Adică nu trebuie să fii 100% în piață, nu trebuie să fii ieșit din piață 100%, trebuie să echilibrezi ambele scenarii, să zicem, în situația respectivă, după probabilitatea pe care o ai. Zici, ok, eu cred că mai continuă, ok, atunci nu retrag 70%, retrag 50% sau 40% și restul las mai departe. Ok. Bun, mai departe. Daniel, pe când crezi că taie Jerome rata? Septembrie e cel mai probabil, după cum arată momentan, dar până în septembrie se pot întâmpla multe. Eu cred că va da hint, nu neapărat de la ședința din iunie, dar cea din iulie cel mai probabil. O să fac un video separat săptămâna viitoare, cel mai probabil pe partea de FOMC, înainte să vină FOMC-ul de miercuri, un preview, să zicem așa. Am văzut că videourile alea vă plac și o să le fac din ce în ce mai des. O să vină mâine și cel, l-am filmat deja, cel cu, nu puteam să-l postez deoarece avem live, cel cu taxele pe România, deoarece, v-am zis, după alegeri vin taxele și trebuie să fim cumva vigilenți la nivel de taxe, deoarece mai ales cei care trăiesc în România, eu sunt în diaspora în Olanda de vreo 6 ani, 7 ani aproape în Olanda, deci impactul pentru mine poate nu e atât de mare, dar pentru familia mea este și pentru lucrurile pe care le mai activez în România ar putea fi un impact. Deci tot am un impact în ceea ce privesc aceste taxe care ar putea veni. Taxele care, mărirea taxelor într-o chestie nesustenabilă îți arată că guvernul este incapabil. Asta. Mai nu avem un guvern. Vedem. Se vehiculează multe povești momentan în materie de taxe, dar vom vedea. Bun. În cerșetori în Indonezia mă fac. Păi ce să-ți dea în Indonezia? Mai bine te faci în Belgia cerșetor. Sau mai bine te faci în altă. În Olanda nu ți-aș recomanda să fii cerșetor, deoarece ăștia nu prea le plac cerșetorii aici și nici cerșetorilor nu le prea le place Olanda, ceea ce e destul de bine. Ce părere ai despre noua chestie cu Believe App, noul ecosistem? Nu m-am uitat atât de mult. Poți să dezvolți pe chat ce ai vrut să zici exact. Dacă dai așa un nume și o chestie
e greu ca ceilalți să înțeleagă. Salutare Daniel, Mihai Dorin, salutare Maclav, lăsați un comentariu dacă sunteți aici, mai e cineva aici, mulți încă sunt amorțiți, mulți încă sunt adormiți, dar o să revină, stați liniștiți. Bam, și încă o rimă s-a făcut. Cu dezmorțirea piețelor vor reveni și oamenii din nou, sperăm să fi cumpărat, știi? Adică sperăm să fi cumpărat în nivelurile alea foarte bune din aprilie și să nu facă din nou FOMO și să întrebe din nou mai scade ETH când e 3.000, 4.000, 5.000. Bun, culmea e că Jamie Dimon nu vrea să ofere servicii pe cripto. Ba da, oferă servicii pe cripto, o să înceapă ușor, deja oferă ETF-uri pentru cripto prin JP Morgan, că n-are încotro și o să ofere din ce în ce mai mult. El zice în continuare că Bitcoin este un scam, a zis inclusiv din 2017 că Bitcoin este un scam. Ce să faci? N-ai ce să faci. Trebuie să te aliniezi la piață. Dacă piața cere, trebuie să dai, deoarece așa se fac banii. Dacă banca lui JP Morgan nu face asta, va face celălalt. Și celălalt va face mai mulți bani decât JP Morgan. Și JP Morgan va pierde. Și nu poate să piardă. Asta e. Daniel, ce ai mai cumpărat personal în acest moment pe alți? Ne uităm imediat, sunt câteva interesante, v-am zis, la nivel de meme coin-uri, dacă vrei o speculă, Pengu, îmi place foarte mult, hype-ul s-a dus, vedem dacă mai coboară. N-am avut lichiditate pentru că aveam puțină lichiditate când a picat piața atunci în aprilie și am ales să iau ETH. Mai sunt câteva interesante, ne vom uita pe grafice, întotdeauna e ceva care ar putea să performa. Axelarul în ultima perioadă mi-a performat destul de bine în portofoliu de risc, dar în portofoliu de risc impactul pentru mine ca și overall nu este atât de mare, dar a performat în sfârșit binișor. Axelar a avut un pump destul de puternic ieri a avut un pump destul de bun, undeva 70% la un moment dat, a mai picat între timp. Cumva unele alguri încep ușor să se regleze la nivel de preț, multe dintre ele, v-am zis data trecută că oferă grafice interesante de minime și minime în urcare, majoritatea dintre ele. Ai nevoie acum de un spark micuț. Acum când performează ETH, nu știu dacă celelalte altcoin nu pot performa în același timp cu ETH. Trebuie ETH să dea cât are, să se ducă cât poate și pe urmă să vedem ceva de la altcoin. Am mai uitat și la graficul ăla care se uită toată lumea, tot al 3 împărțit la Bitcoin, toată lumea se uită la ăla. Deoarece Bencoin l-a făcut foarte public la un moment dat și toată lumea se uită la el acum. O să ne uităm și noi. Multă lume crede că trebuie să aștepte să atingă zona respectivă de jos de tot pentru a putea altcoin-urile să performeze. Nu, astea sunt doar niște analize. Adică dacă ne uităm la analizi și la câte analize am văzut și la câte chestii, nu poți să te iei doar după chestia asta. Bun. Totul este un scam, zice Gabriel. Acum, nu știu, dacă te referi la sistemul financiar, el a fost conceput ca un șam, să zicem așa, și tot ce vine pe sistemul financiar nu poate să fie altceva, într-o formă sau alta. Acum, nici omenirea nu este perfectă, nici noi ca oameni nu suntem perfecti și dacă nu suntem perfecti, nici nu putem face sisteme perfecte. Un AI ar putea să facă la un moment dat un sistem perfect, cu toate că nici AI-ul nu ar putea să fie perfect, având în vedere că noi l-am inventat. Numai AI-ul care ar putea să discearnă el, acel agi. Atunci ai putea să spui, să zicem că ești, să zicem, mai aproape de un sistem mai corect. Atâta timp cât omul și natura umană este acolo în joc, n-ai cum să faci sisteme bune, perfecte. Poți să ai sisteme mai puțin bune, poți să ai sisteme mai bune, dar în final n-ai cum, deoarece este natura umană în joc. Acum, e posibil să fie teoria ca noi să fim chiar și extraterestri și noi să fim chiar și inteligența artificială. E o teorie interesantă, dar astea sunt doar teorii. Rămâne de văzut când vom ajunge la acel agi și atunci vom vedea dacă ne uităm în oglindă sau nu ne uităm în oglindă. Nu suntem încă aproape, cu toate că ați văzut VO3-ul poate să-l facă pe Daniel Niță să vorbească exact cum e aici. Și zici că Daniel Niță să luptă cu ursul aici în spate, le aducem pe Gigel, bam, momentan e ascuns, dar e acolo în plan și cu el, se va întâmpla ceva la un moment dat. Oricum ați văzut că în chestia asta cumva am preconizat-o, că vei vedea aceste mascote pe zona digitală care vor prinde foarte mult, mai mult poate decât creatorii de conținut normal. Ați văzut că acum maimuțele sunt foarte importante în ceea ce privește pe TikTok, cele care vorbesc, merg prin junglă și fac anumite chestii, gen sunt vloggeri prin junglă. Maimuțele respective sunt foarte la modă și asta se va continua și oamenii se vor atașa și mai mult de aceste personaje. Ceea ce
s-a întâmplat cu Georgescu, n-a fost întâmplător că oamenii s-au atașat foarte mult de o personalitate pe care n-au întâlnit-o atât de mult în spațiu public și doar au văzut niște videouri cu personalitatea respectivă o perioadă. Asta s-a întâmplat și mai mult și voi ajunge la concluzia că în final cel mai probabil o să vezi și o chestie de genul ăsta, care un AI care probabil va candida la o funcție publică la un moment dat. Acum trebuie și ceva reglementare ca să se poată să întâmple asta, nu? Dar am intrat la mine pe Twitter deoarece am pus lui Groc o întrebare interesantă, dar o să vedeți mai mult în video de mâine ca să nu ținem lumea aici prea mult agățată pe zona asta politică, cu toate că nu e chiar așa politică, e o îmbinare în acest live între toate lucrurile care se întâmplă aici. Bun, dominanța BTC a pierdut EMA50. Nu cred că la dominanță poți să te gândești la EMA-uri din punctul meu de vedere, suntem și peste 1000 aici pe live, dacă apăsați și butonul de like ar fi excelent, pare că au mai venit oamenii. Cum mai e prin București? Am văzut că a fost o furtună foarte mare. Bun, Olanda aici mai bate vântul, e ceva normal să fie furtună, dar momentan chiar bine și soare destul de bun. Cum mai e treaba prin București? Am văzut că și canalizările n-au ținut prea bine, deci în București nu prea ai ce să faci. Așa a fost de când stăteam eu în București, adică așa era, când ploua, nu mai aveai ce să faci, deoarece n-ai un sistem de canalizare bine pus la punct. Acum mulți dau vina pe Nicușor Dan că uite Nicușoare, aduc canalizările Nicușoare. De unde să le aducă, mă? Că trebuie investiți foarte mulți bani în București și refăcut aproape tot orașul la nivel de canalizare, la nivel de parcări, la nivel de drumuri, la nivel de orice, trebuie refăcut tot. E un plan pe 20 de ani din punctul meu de vedere ca să poți să-l aduci și să-l refaci pe tot, deoarece este făcut prost de la început. Ok? Bucureștiul. Și nu prea ai cum să miști, poți să îl extinzi, atunci da, și odată ce le extinzi, cumva să-l faci cu cap. Asta ar fi excelent. Okay? Cum e aici în Olanda, tot ce se întâmplă cu cap. Nu există să-ți facă cineva un bloc aurit lângă un bloc neaurit aici în Olanda. Nu există așa ceva, că vine ăia care sunt acolo la primărie și îți dau 2 palme și zic, bă, ce faci cu blocul ăsta aurit? Vine cu buldozerul și l-a dat jos, că n-are cum să facă așa ceva aici în Olanda. Cine a fost în Olanda știe, totul este la virgulă, totul este ca lumea, totul este frumos, se face plăcere să mergi pe stradă, n-au nici blocuri extrem de mari. În Rotterdam poți să mai vezi ceva, Rotterdam, care a fost bombardat în al doilea război mondial și distrus în proporție de 80% de nemți. Atunci l-au refăcut un pic mai modern. Dar în rest, vezi numai căsuțe, încă căsuțe. Și poți să faci ceva de genul ăsta în București, cu toate că nu poți să compari Bucureștiul cu multe orașe din Olanda, deoarece zona de infrastructură este diferită. Poți să faci chestii bune și în București și s-au făcut. Nu poți să zici că nu s-au făcut cât de cât în ultimii 5-10 ani. Cred chestii destul de bune pentru București. Da? E greu. Ceea ce propusesem eu pentru București era o singură chestie pe care eu întotdeauna am văzut-o când vin în București. Când mergi acolo pe Dâmbovița, în centru Bucureștiului pe Dâmbovița, băi, ai Dâmbovița acolo și ai și mașini. Băi, partea aia ar trebui cumva scoasă din punct de vedere al mașinilor care trec prin zona respectivă pe lângă Dâmbovița și ar trebui să faci numai pub-uri, numai chestii de relaxare, numai chestii pe unde oamenii poate să meargă pietonal și să scoți tot ce ține de acolo, deoarece în fiecare țară, în fiecare capitală europeană, când mergi pe lângă un râu sau când mergi prin centru și se găsește un lac, un râu, orice, ai numai chestii de genul ăsta pe lângă. Ui, du-te în Milan, du-te oriunde vrei tu, în Amsterdam, du-te oriunde vrei tu, bă, până și în Ungaria, du-te unde vrei tu, să vezi că e același lucru. La noi nu, la noi ai câteva chestiuțe acolo așezate alandala, una acolo, una peste 5 km, una peste... N-ai nimic, să zicem, făcut ca lumea în ceea ce privește zona respectivă. Ar trebui multe lucruri de acolo dărâmate, ar trebui restructurate, ar trebui să faci doar pietonal, nu ca în Victorie. În Victorie nu mi se pare atât de wow să faci în Victorie pietonal, să închizi zona aia pietonală din Victorie. Fă-o pe margine, vezi? Îți trebuie un pic cap. Bun. Iar vorbești de politică? Nu, vorbeam de altceva, nu vorbeam de politică, vorbeam de București în comparație cu, asta nu e politică, București în comparație cu ce se întâmplă în celelalte capitale europene. Bun, azi a fost cald în București, zice cineva. De unde priviți? Eu momentan sunt în Olanda. Momentan, voi unde sunteți? Lăsați pe chat aici. Bun, mai departe, lăsați comentarii de unde priviți acest live. Sunteți în mașină, sunteți pe stradă, sunteți pe drum, în timp ce pică ETH, probabil și Bitcoin aici pică, dacă ne uităm un pic. Uite, vă dau un preview în timp ce voi lăsați comentarii pe chat. Dacă ne uităm aici la Bitcoin 109.150, un pic aici, vezi, nu ne lasă Bitcoin-ul deloc, cumva
Zice, băi, de ce să crească ETH? Mai bine hai să facem un dump aici. Cumva Bitcoin oricum, asta era analiza pe care am făcut-o în Patreon, dar am făcut-o și în live-ul precedent data trecută în ceea ce privește Bitcoin. Ziceam că zona asta e o zonă grea pentru Bitcoin și din nou e același lucru, e același tipar aici. Nu știu dacă poate să urce. Arată un pic bearish aici, chiar că știrile cu China au fost cât de cât decente, cu toate că nu avem un deal între China și SUA. Imediat vorbim despre asta, e o înțelegere verbală între Trump și Xi, dacă ați mai pomenit așa ceva. Bun, hai să vedem de unde sunteți aici pe chat. Din Brașov, ia să-l luăm de la început. Mulți din diaspora, asta știu sigur. Bun, dacă ne uităm aici, UK, Germania, Spania, vorbește despre ce vrei, este canalul tău. Da, dar îmi place să întreb și oamenii despre ce vor să vadă aici pe canal. Știu că mai mult de 50-60% vor să audă și chestii politice, e ok, o să fac video mâine separat. Din Paris, uite, frumos în Paris aici. Aproape de Olanda, UK, da, știu că multă lume este din UK, Bruxelles, da, uite, Belgia e interesant, Bruxelles-ul, sunt zone mai interesante în Belgia decât Bruxelles sau cum vrei să-i zici. Aici n-aș da Olanda pe Belgia, în niciun caz, întotdeauna eu o numesc sora mai săracă sau un pic mai murdară, e o diferență mare și de trafic, deci dacă mergi cu mașina între Olanda și Belgia, o să ai un șoc cultural de trafic la un moment dat, zici, bă, am intrat în București, când intri în Belgia, zici, bă, am intrat în București, să schimbă șoferii, conduc altfel. Bine, e și limită de viteză în Olanda. Bă, să știi că e frumos cu limita de viteză în Olanda, deoarece se circulă calitativ, din punctul meu de vedere, deoarece ai limita aia de 120-130 de km pe autostradă, față de Belgia, unde nu mai ai atât de multe limite, poate ai limita mai mare, sau chiar Germania, unde pe autoban nu prea ai niciun fel de limită, aproape câteodată, și poți să mergi cu cât vrei tu. Dar e mult mai așezat traficul când intri în Belgia, stânga, dreapta, zici, băi, am intrat în București, care în București din nou, când văd traficul din București, zic, băi, nu înțeleg, eu pur și simplu nu înțeleg cum merge traficul din București de multe ori, comparativ cu alte țări europene, sigur, europene, excluzând Turcia, că în Turcia e mult mai rău, fiecare vrea să intre pe stânga, pe dreapta, pe centru, pe mijloc, pe nu să stea, să se ducă, să nu știu ce, să mai meargă 2 cm, să mai facă stânga, să mai facă dreapta. Nu vezi așa ceva, de exemplu, în Olanda, un trafic foarte lin. În Belgia vezi, cum intri în Belgia, vezi și gropi. Ce să vezi? Zici, mamă, e București 2.0. Intri în Belgia, gata. Intri în Antwerp, intri în zona aia din Bruxelles, iar da, așa, pe gropi. Nici șoseaua nu e la fel, cu toate că și belgenii au niște taxe enorme. Trec mai mult decât olandezii, dar pare că nu fac același lucru pe care fac olandezii cu taxele aici. O diferență. Bun. Hai să vedem mai departe. Brașov, frumos la Brașov. Acum Singapore, frumos, n-am ajuns încă în Singapore, mereu ratez token 2049, la anul nu mai ratez. Germania, aici, Portugalia, ce e cu graficul? Că de 6 luni e pe roșu, ăsta e semnalul. Care grafic? La ce grafic te referi? Care e pe roșu de 6 luni? Verona, UK, sunt la SV, e Suceava, nu presupun. Germania, Karlsruhe, niciodată n-am putut să pronunț acest oraș, îl știu. Sub coastă, Madrid, Cluj, din Germania, pică Bitcoin 109.000, uite-l ce se duce. Zici că știe că a intrat Daniel Niță live aici, 108.680 ar putea fi un target aici, pe termen scurt ar putea, după cum observi aici, ai o mică tentativă de un mic top local în ceea ce privește Bitcoin, discutăm imediat. Bun, mai departe, ai dreptate despre Bruxelles și Belgia, da, așa este, Germania, nu mai e nici în Belgia cum era, multe radare de tronson, limitare ring Bruxelles, ok, da, știu că sunt și acolo. De exemplu, în Olanda deja am primit 2 amenzi anul ăsta, 2 sau 3, nici nu știu, una pentru că am depășit viteza cu aproximativ câți kilometri, 7 km, am depășit viteza pe autostradă cu 7 km. Deci cu 7 km, bam, 100 și ceva de euro au venit în plic să plătesc. Bun, deci da, ăștia nu se joacă aici la nivel, nici la parcări. Am primit și la parcări, am parcat undeva 2 minute. La un moment dat a venit, a făcut fotografia de unde era, bam, am primit-o acasă. Bun.
Mai departe, în New Jersey, frumos în New Jersey, mi-e dor un pic de New Jersey, de New York, de zona respectivă, cu toate că am fost acum în SUA. Piatra Neamț, frumos la Piatra Neamț acolo, natură, munte, tot ce vrei. Salutări din București, Alina Borlacu este în București acum, Iași, Tirol, în Austria, nu? E Tirol, cred. Salutare din Cluj, ce părere mai despre DOT? Ne uităm imediat pe toate, de-abia 53 de minute, de-abia ne-am încălzit aici, Prahova, Cluj, vreau să văd de unde este lumea. Dacă aveți întrebări, le puteți lăsa pentru că le citesc de fiecare dată pe chat sau încerc să le citesc. Bun, București, Orizont, zona în care am copilărit, la Orizont, în zona respectivă. Hamburg în Germania, Fort Lauderdale, Florida, da, am trecut pe acolo, mișto Fort Lauderdale, a așezat bine acolo, așezat la bogați acolo. Nico e la bogați, e pe la bogați. Tiberiu Ioan Gasper în Belgia, încă una, Waldreinburg în Germania, din New York unde a postat Igol, afișul am văzut, da, afișul nu e suficient, mai trebuie să mai crească și moneda, știi ce zic? Poți să faci un afiș, dar mai bine bagi banii în monedă dacă vrei să faci marketing, pentru că acolo nu se duce marketingul, dacă ne dăm la Gold în continuare e așa, în continuare arată așa aici. Germania, din viitor, numai fețe noi pe canal, zice Claudiu Drăghici. Da, sunt fețe noi pe canal aici, înseamnă că sunt oameni noi, oameni fresh. Mamaia, în Mamaia e mai scump ca în Londra, că Adrian este în Londra momentan. Frankfurt lucrez pentru Amazon la un data center, frumos. Întreabă un olandez unde este Tirol. În Austria trebuie să fie Tirol. Salutări din Haga, Sibiu, București, Buzău. Germania, multă lume din Germania. Vecin cu Chifoi și unde e Chifoi acum? Mai e prin Brașov, nu? Era ultima oară. Ziceai de natură, ce zici de Maramureș? Frumos în Maramureș, frumos. România e foarte frumoasă ca țară, foarte frumos. Și ce părere ai despre deblocarea de pe ZK Sync? Ajungem și acolo, intrăm imediat pe danielniță.ro. Dacă nu aveți cont pe danielniță.ro ar trebui, deoarece devine din ce în ce mai interesant acest dashboard pe care îl găsiți aici. Desigur așa o să arate când intrați pe danielniță.ro, arată așa, bam, se poate vedea. O să aveți și o notificare de genul ăsta că sunt live aici în colț de obicei, dar dacă dați pe dashboard, uite, Germania, zice Vinci aici, when all season, sir, îl așteptăm, te urmăresc la Düsseldorf, te invit la o plimbare, un oraș superb. Mai multe mașini bune în București în parcare decât în Düsseldorf, nu? Asta zic. După cum vezi, în orașele, să zicem, mari din afară, inclusiv Londra, nu vezi atât de multe mașini bune și scumpe decât în București. Ce-ți arată asta? E simplu când intri într-o capitală să vezi mașinile ca să-ți dai seama de evaziunea fiscală. Pentru că n-ai cum, dacă taxele sunt plătite ok, să faci tu bani de mașină de 300-500 de mii și să fie 7 la rând. N-ai nicio șansă, adică niciun fel de șansă. Pentru cei care știu și își plătesc taxele, știu despre asta, deoarece vine și te taxează ca lumea. Nu poți să ai mașină de 300-500 de mii, să zicem așa, dacă nu poate face evaziune. Acum, desigur, sunt și oameni care își plătesc taxele și au și afaceri mari, bune și pot să-și permite să-și iau un 300-500 de mii mașină. Cum e Gigi, de exemplu, care are bani. Cum sunt alții care mai au bani și mai au afaceri. Dedeman și alții. Dar în rest, dacă te uiți, îți dai seama. Dacă te uiți în București să vezi în parcări ce-i pe acolo, îți dai seama destul de clar că, bă, ceva, vezi una, vezi două, vezi trei, vezi patru, dar să vezi 10 la rând, să vezi 15 la rând, mașini de 200 de mii, adică e ceva, știi ce zic? E ceva. Bun, Mureș, zice cineva, Germania, salut bătrâne, Tomings, Rotterdam frumos, am stat în Rotterdam o perioadă de câțiva ani de zile, printre primele orașe în care am stat în Olanda, foarte frumos, să zicem că e orașul meu de suflet, Rotterdam, și întotdeauna vin în Rotterdam și o să merg și în perioada viitoare cel mai probabil la zona aia de steak. Au niște fripturi, ca să zicem pe românește, olandezii, bine, nu le au ei, că ei n-au cuisine, adică n-au, să zicem, chestii. Le aduc din Argentina, dar Argentina, când ăia vin cu restaurant din Argentina, vin și cu stafful din Argentina și cu carnea din Argentina și cu tot ce vrei din Argentina. Dar de multe ori merg în Rotterdam înapoi să mănânc la El Gaucho. Bun, pare făcut de la început de anii 2000
Mi cu Macromedia Flash Player. Vâlcea are cele mai scumpe mașini. Da, Fort Lauderdale, frumos în Fort Lauderdale. Londra sunt mașini noi, dar nu prea le bagi în seamă pentru că găsești toate clasele în schimb la bucale împărțite clasa în cei săraci și cei bogați. Da, corect este, dar nu are parte, uiți multe mașini, adică peste ce ar trebui să fie. Dacă te uiți la veniturile pe cap de locuitor din București versus Londra, ar trebui să fie mai multe în Londra pe care să le vezi. Sunt și în Londra, îți dai seama că ei au bani. Sunt și în Olanda și în Amsterdam, dar nu vezi ca pe cap de locuitor ca în România. Bun. Se construiește mult pe lângă capitală și au randament bun. Când faci blocuri de milioane de euro, îți permiți orice mașină. Acum da, eu am zis că unii care fac, să zicem, și au, da, dar eu zic că sunt prea multe mașini bune pentru cât venit se face pe București și câte taxe se plătesc. Opinie personală. Nu ar trebui nicușor să mărească taxele, ar trebui să ajute la colectarea lor în primul rând și atunci ajungem undeva. Săracii plătesc taxe la același nivel de procentual aproape ca bogații. Păi ce facem aici? Păi ce facem aici? Vrem o țară ca afară, dar să plătesc taxe la fel? Adică bogații plătesc procentual, zic bogați între ghilimele. Cei care au venituri mai mari plătesc același lucru cu cineva care are un venit mai mic, adică același nivel de taxe. Taxarea progresivă e și ea o chestie care ar putea fi implementată în România, cu toate că o să fie mare hate dacă se întâmplă asta. Ăia care câștigă, nu știu, 20.000 de lei. Mamă, cum să mai dau eu din banii mei? Păi da, dar uite, în Olanda dacă câștigi, nu știu, cum mai era, până la 30.000 de euro anual nu plătești taxe sau plătești foarte puține taxe comparativ cu România în care n-ai, ai cel 10% plus celelalte taxe care mai vin, care te duc foarte sus la nivel de taxare de salariu. Bun, hai în Danemarca să vezi că și la 1 kilometru ai amendă. Da, știu, Danemarca este mult mai draconică și prețurile și mai mari ca în Olanda, deoarece am fost. Sunt mult mai mari ca în Olanda, dar și nivelul de trai. Încă o țară care are taxare progresivă. Danemarca are taxare progresivă, Polonia are taxare progresivă, dacă nu știați, România nu are taxare progresivă încă. Da, aia e. Bun, dar dacă se va face taxare progresivă, va fi un dezastru. Îți dai seama, bogații vor zice, cum să dau eu bani de la mine? Dacă vrei să ajuți la creșterea populației aia mai mică, să aibă și ei bani, să poată să-și permită o chestie, o trestie, să poată să-și permită o educație la copii, să poată să-și permită chestii ca pe urmă să nu-i mai faci într-un fel și chip când intri pe TikTok, păi trebuie să dai. Trebuie să dai și apoi când dai trebuie să te duci să tragi de mână statul să zici, bă, am dat, dar uite, nu faceți nimic. Plecați cu toții. Bun, mai departe. Salutări din Timișoara, zice aici Japană Constantin, frumos și în Timișoara. Am văzut că cineva a dat membru mai devreme. Cine a fost? Modreanu Cristian a dat membru. Puteți face și voi asta, aveți butonul de join. Bun, ne întoarcem. Deci danielniță.ro, intrați la secțiunea dashboard aici și aveți acest overview superb. O să dăm un zoom aici imediat și un refresh. Bam. Ca să vadă un pic mai mare, nu prea mult. Ok. Dacă ne uităm aici, aveți partea de cripto, ne uităm la total market cap, momentan astăzi pe urcare. Chiar dacă avem corecția asta pe care o vedem aici de la Bitcoin, care ne face nefăcute, o vedem la 108.900. 108.900. De ce pică Bitcoin? A mai zis Trump ceva, ce n-a mai zis, dar din nou n-a putut să treacă peste nivelul ăsta. S-a supărat că crește ETH? Posibil și asta, e posibil că urcase în 2000, aproape 2900. Cu toate că ETH și-a atins target. Poate să corectezi de aici lejer, înapoi în 2700, 2650 și apoi să-și facă 500 până la a vedea, să zicem, o corecție un pic mai relevantă. Totuși că ești aici la un nivel cât de cât de rezistență în ceea ce privește ETH. Volumele acolo nu sunt stresat în ceea ce privește ETH, chiar dacă corectează aici, din nou oportunitate. ETH BTC în continuare arată bine, după zona asta de reacumulare arată bine, după primul pump, bull flag, probabil va face 3-2 mai devreme sau mai târziu, aici 0032, ok? În zona asta. Dar ne întoarcem, avem secțiunea de cripto, ne putem uita pe 24 de ore, ne putem uita pe 1 hour, să vedem roșu aici pe 1 hour. Dacă vreți mai puțin roșu, vă mutați pe 24 de ore. Asta va fi și pentru telefon. Eu zic că în câteva săptămâni va fi făcută și pentru telefon, să activeze ca o mini aplicație, adică să o puteți vedea la voi când intrați în telefon și să primiți
și notificări de la ea. Nu vor fi multe notificări, să nu vă streseze, doar când poate se deschide bursa, poate doar când Bitcoin oscilează 3-5%, poate când ETH oscilează, nu știu, mai mult de 5%, doar atunci. La altcoin-uri nu vor fi notificări, nu momentan, oricum majoritatea dintre ele sunt în moarte clinică. Aveți și 7 zile aici, vă puteți uita, uite, SPX, Farcoin în continuare, Kaya, Virtuals, Uniswap a dat drumul la motoare aici pe DeFi, Hype-ul, $42 în continuare, bine, dacă aveam și eu mai mult capital în zona de 10, măcar să fi aruncat acolo un os pe ea, tot era bine. TIA 2.22, performanță limitată momentan, Atomul ține $4 de luni de zile, nimic nu se întâmplă mai mult sau mai puțin în ceea ce privește Atomul. Arbitrum dă drumul la motor un pic aici pe 7 zile, vedem la 12%, AAVE stă bine 308, AMAVE aici, SUI în continuare strong 346, aici destul de ok pentru SUI, Pengu stă bine 001, trebuie să mărim un pic aici decimale, 001 nu e suficient pentru Pengu, dacă ne uităm e la 00120, dacă apăsați băbulină vă duce acolo, le puteți pune și la zona de favorite, bam, îl adăugați pe Pengu la favorite. Mă mergeți în sus, aveți aici săgeată, aveți aici secțiunea de favorite și o să-l vedeți pe Pengu aici. Bine, eu am adăugat mai mult, da, uite-l pe Pengu, îl vedeți aici, nu trebuie să vă uitați la tot overview la ce nu vă interesează. Dacă nu vă interesează ceva, nu e nevoie să intrați pe topul ăsta, intrați direct în favorite și le vedeți aici. De exemplu, ETH-ul, care crește bine, 3.16 aici pentru ETH, Etena cât de cât, dar până când urcă peste 50 de cenți, n-ai ce să zici că e prea bullish la nivel să facă, nu știu, $1,52. Peste 50 de cenți poți să-ți faci așteptări. Pol 0.23 fost un matic aici, poate ne uităm, ar fi interesant, nu păi l-am analizat de mult, LTC-ul stă pe la 92 de ceva timp, 80, 90, 100 în regiunea aia, Doge 20 de cenți, cât de cât decent, Ondo aici undeva la 90 de cenți și el, Trump-ul undeva la 10,91, o să analizăm destul de multe altcoin-uri astăzi un pic mai târziu, deci le puteți vedea aici și pe 7 zile care au fost performanțele pe partea de favorite. Putem merge și în top 200, să vedem ce se întâmplă aici. Ne uităm întâi pe 24 de ore, reveneu frumos, 21-24 mai are volatilitate în ultima perioadă, nu știu dacă vine halving-ul, de obicei are halving, dar nu mai țin minte exact, ăsta e foarte vechi Ravencoin, foarte, foarte vechi, are același sistem cum are Bitcoin, de binare cum are Litecoin. MOG, ZBCN, Giga, Popcat aici pompează un pic, ca să ne uităm pe 7 zile cum arată, pe 7 zile acceleră, uite ți-a pus aici un 46%, îl vedem undeva la zona de 0.48, a fost și mai sus de atât. N-am vândut momentan, mă uit când va atinge peste 1 și atunci reevaluez. Arweave undeva la $7 și pe ăsta mai țin o mică parte din Arweave, vedem ce se întâmplă dacă mai urcă, ar putea avea urcări în perioada viitoare multe altcoin, așa arată și top 200 în ultimele 7 zile, pe ultima oră cumva piața cât de cât roșie. Ne întoarcem în top 100 și ne uităm la capitalizare, astăzi 0.66 pe urcare, volumele și ele aici un pic în scădere, 5% astăzi față de dățile precedente, altcoin market cap o vedem la 0.97 aici pe urcare, bine, dominanța în corecție, ceea ce ne place să vedem din ce în ce mai mult, vrem dominanța asta să pice aici, iar dominanța ETH urcă, ceea ce vă ziceam de la live-ul precedent, să țineți atenția pe ETH, deoarece pare că văd aceeași desfășurare pe care am văzut-o cu Bitcoin în 2024. Aici, bun, deci asta e pe cripto momentan, cât de cât bine, pe ultima oră ai probleme, se poate vedea aici pe ultima oră de când am început live-ul, cumva balenele au zis sell. De ce să fie bine? Să nu fie rău sau să fie rău. Aici 108.800. Analizăm imediat și Bitcoin. Stați fără grijă. Ok, o să închidem asta. O să mergem pe acțiune. Acum să vedem ce se întâmplă și aici. Deci aveți și secțiunea de acțiuni, danielțe.ro. Secțiunea dashboard trebuie să faceți cont, tot. Ne uităm aici la acțiuni, putem să vedem, aveți toate sectoarele, da, aici, dacă nu vreți să le vedeți pe toate astea, în overview ăsta final de aici, aveți sectoare pe care le puteți analiza. Și ne putem uita la Microsoft, care astăzi urcă un pic, 0.33, probabil corectează și bursa americană, după cum ne uităm aici. Apple 1.58, corect după ce a corectat și ieri. Google 0.85, Meta 0.72, Amazon aici 0.1.75, Tesla corectează și ea un pic, 0.45, cu toate că Elon cu Trump se mai pupă un pic. Dacă ne uităm la Home Depot, corectează 1.73, cumva bursa americană roșie și cred că face sens cu ce vedem pe Bitcoin. Acum nu știu dacă s-a mai întâmplat ceva, să mă uit aici să văd dacă s-a mai întâmplat ceva.
Bun, mai sunt ceva probleme prin Los Angeles, că a chemat Trump Garda Națională. Bun, Justin, Elon Musk called President Trump privately before issuing public apology. Ok, deci Trump l-a sunat, da, am zis, o manevră. Trump will have quite a few bilateral meetings at G7, vine întrunirea G7, Musk spoke with Trump privately, ok, Besant, I expect AI spend may accelerate US GDP, ok, bla bla bla, President se appreciate Elon Musk apology, da, nimic altceva aici. A mai chemat Trump în Los Angeles. Ne uităm, păi, hai să vorbim un pic despre Los Angeles și revenim imediat și la overview pe acțiuni. Păi în Los Angeles acolo, cine a fost în Los Angeles știe. Intri în Los Angeles, mizerie, boschetari și cam atât. Desigur, ai și alte chestii pozitive, vin actori, vin actrițe, ai multe persoane acolo importante și alte chestii. Dar în mare parte sunt mulți imigranți, unii dintre ei foarte ilegali, unii dintre ei care cerșești și nu poți să-i ridici de pe stradă, stau acolo de ani de zile și dorm pe stradă, o să vezi barăci pe stradă, cum nu vezi nici în lumea a treia, le vezi în zona aia, în Los Angeles și acum că Trump încearcă să deporteze o parte dintre ei, poate unii pe bune, poate unii pe mai puțin bune, deoarece mai fac și greșeli cei care deportează, cum l-au făcut pe băiatul ăla că avea un tatuaj pe mână aici și ziceau, domnule, tatuajul ăsta e nu știu de la ce gang din America de Sud, unul important și te băgăm la pârnaie, numai că l-au băgat la pârnaie, l-au trimis în El Salvador și omul avea un tatuaj cu Real Madrid, de exemplu. Era tatuajul cu Real Madrid, da? Și ziceau, nu, că faci parte din nu știu ce grupare care face trafic de persoane, droguri, nu știu, ala n-avea niciun fel de legătură. Ok? Mai sunt și greșeli de genul ăsta, dar altfel nu prea ai cum să cumva să-ți readuci orașul Los Angeles, să zicem, la cetățenilor care stau în Los Angeles și să nu mai ai acei cerșetori fără să pui piciorul în prag. N-ai cum. Trebuie să pui piciorul în prag, să dai afară cerșetorii. Ai văzut că multă lume protestează, dar n-ai ce să faci. Până la urmă trebuie să treci prin ei ca să poți să aduci orașul ăla pe piciorul de plutire. O să poată Trump? Nu știu dacă o să poată, nu cred. E foarte greu la ce acolo. La ce cuib este acolo în Los Angeles, e foarte greu să facă ceva Trump. Dar protestele alea a chemat Trump Garda Națională, a fost și curfew, nu puteai să ieși pe stradă în Los Angeles, nu știu, cred că noaptea trecută sau noaptea asta, ceva de genul ăsta. Și multe proteste acolo în Los Angeles. Dar da, n-ai ce să faci în zonele alea decât să încerci să le cureți. Dar greu, trafic de droguri masiv acolo în Los Angeles, boschetari, mulți, adică locuri de muncă puține au rămas în Los Angeles, deci de aia. Și nu vor să plece aia de acolo, adică dorm pe stradă. Și mirosul, nu mai zic, cei care au fost în Los Angeles știu, în părțile alea, adică în părțile alea mai sud-americane, să zicem așa. Ok? Este vorba de Citadel. Uite mă că cineva știe care e market maker-ul ăla. Este Citadel. Yes, sir. Bravo. Citadel. Bun. Salut, joc Omaha la Poker Room. Am mai fost și eu pe acolo, dar rar. Cred că de 2 ori odată. Dacă te referi la din București. Am fost și la Venetian. Place mai mult, îți dai seama, la Venetian decât la Poker Room, dar nu e rău. Nu e rău. Așa de distracție. Sau Daniel, cum e fezabilă pentru tine platforma și viitoarea aplicație mobilă? Urmează subscripții sau va fi legat de Patreon cumva? Rămâne de văzut. Am o idee, până când nu se implementează, nu o zic aici, dar am o idee. Dacă ne uităm aici din nou, trebuie să vedem partea de stonks. Încă nu e 100% ce vreau eu, dar ușor ajungem și acolo. Okay? Dacă ne uităm aici, Nvidia, am zis pe corecție astăzi un pic, AVG-ul stă un pic bine aici. Hai să ne uităm la doar sectoarele astea, sectorul de tehnologie, ăsta ne-ar interesa. Vedem cum e aici. PLTR în continuare performează bine, n-am mai retras nimic din el, performează bine, acțiunile s-au ținut foarte bine pe care l-am acumulat de un an, 2. AVG-ul aici îl vedem la 2,96, AMD-ul un pic pe corecție, ziceam Apple-ul suferă aici, au venit cu un nou update la iOS, cred că 19 săptămâna viitoare va fi și au băgat, nu știu, ceva în care poți să dai aplicațiile să se vadă mai ok, nu știu cum se numește exact, se vadă mai ok în momentul când intri în aplicația respectivă și să ai o experiență mai seamless
seamless, o experiență mai bună, da? Aia e singurul update pe care l-au făcut și l-au marketat că, domnule, au făcut nu știu ce chestii, da? N-au făcut. E greu să mai vină cu ceva nou. Din punctul meu de vedere, până când nu vom vedea prima companie care face holograme, nu o să mai ai niciun fel de revoluție extremă în ceea ce privește aceste telefoane. Holograma o să fie următoarea într-un device mic, holograma combinată cu inteligența artificială, o să ai un boom foarte masiv. Cine poate să facă asta prima dată, ok? Și atunci o să dai boom și mai mare la inteligența artificială, o să poți să faci ce vrei tu, asistent personal, iubite de AI, o să soți de AI, ce vrei tu, îi scoți din buzunar și bam, îți apare aici lângă tine, apare aici, îl fac și pe Gigel, îl fac să apară aici lângă mine să zică ce vrea el când o să am acea tehnologie. Da? O să vină, dar mai durează un pic. Până atunci o dă, mai schimb o culoare, mai bagă un AI, nu e nimic revoluționar în ce face Apple aici, sincer, în momentul de față. Acum, sigur, Apple o să ducă și în alte zone și o să încerce și alte chestii, că nu mai poate, are foarte mulți bani și o să încerce și alte chestii decât doar telefoane, pentru ce este recunoscut în momentul de față. De asta și Buffett. Apropo, aveți aici la investitori mari, vedeți ce mai deține Buffett, că s-a făcut update la zona din martie de portofoliu, deoarece ăștia și le updatează trimestrial. Aici imediat ajungem și acolo. Și așa arată bursa momentan, S&P-ul 0,29 după o raportare pe inflație ok, cu toate că ai avut o mică urcare pe zona de inflație de la 2,3 la 2,4, așteptarea era undeva în zona de 2,5, ceea ce este bine, dar dacă mergem imediat în Patreon, ziceam că e posibil, chiar dacă raportările vin ok și inflația este inflația vine în așteptare, să avem cumva o reacție mixtă și o reacție ulterior bearish inițial în ceea ce privește piața de cripto, dar și piețele bursiere. Dow Jones 0,2, Nasdaq cu 0,49, 0,2 pe plus Dow Jones, Nasdaq cu 0,49, volatilitatea 2,65 aici în corecție, în continuare volatilitatea mică s-a întors, unde ziceam că probabil se va întoarce undeva spre 15 aproape. TLT-ul urcă, înseamnă că bonds corectează aici cât de cât, inflația nu prea e, arată și bonzurile că nu prea e și nu prea e aici să rămână. În calendarul economic, îl vedeți și pe el aici, în calendarul economic aveți datele cheie. Puteți să le observați așa. Următorul lucru important, o să avem pe 13 aici Michigan Consumer Sentiment pe 13 iunie și apoi pe 18 iunie săptămâna viitoare o să avem rata dobânzii și conferința de presă a lui Jerome Powell, toate cu orele de România. Calendar economic, vă puteți uita exact ce se întâmplă în ziua respectivă, cu mai multe date, depinde ce impact vreți, ridicat, scăzut, mare, ne puteți vedea aici, noi ne uităm la impact mare, la impact ridicat, că asta ne interesează și doar azi. Dacă ne putem uita aici, core inflation a venit la 0,1 month over month, se poate observa aici pe mai, doar ce ne uităm cu o lună în urmă, anterior am avut 0,2, prognoza era la 0,3, deci a venit extrem de bine aici. Dacă ne uităm la inflația de year over year, adică an peste an, 2,4, prognoza era 2,5, anterior 2,3, un pic în urcare, de asta zic, poate cumva piața a interpretat-o în sfera respectivă, cu toate că prețul a urcat inițial. Corul, care e foarte important pentru Jerome Powell, a rămas cât de cât stagnant, îl vedem anterior 2,8, dar așteptarea să crească, ceea ce nu s-a întâmplat, ne putem vedea aici, nici măcar la month over month la 0,1, aici așteptarea era 0,2, da? Putem să vedem ce se întâmplă săptămâna viitoare, dacă vă pasionează aici și tot ce se întâmplă le puteți vedea, update-ul se face la 1 minut după ce vin aceste date, ok? De fiecare dată. O să avem și notificări, odată ce să avem aplicația aia pe mobil, o să fie și notificări pentru astea importante, doar cheie, că nu vreau să vă stresez cu prea multe notificări, doar astea cheie. De exemplu, avem inflația. O să primiți o notificare în telefon. Bun, asta pe calendar, vă puteți face și portofoliu, aici puteți vedea în portofoliu, dacă vreți, puteți adăuga tranzacții, o să vină și cel de acțiuni implementat curând. La token, că tot vorbeam de deblocări, puteți găsi deblocările aici, puteți da follow și la cripto aici, pe Twitter, deoarece vă puteți ține la curent cu ce se mai întâmplă în materie de știri, dar și articole interesante. ZK5 pe 17 iunie, deci în vreo 6 zile, 20% din oferta circulantă. Destul de mult. Acum
acum vedem dacă au găsit ceva investitori. ZK-Sync cu tehnologie foarte bună, da, și am un portofoliu de risc, ceva ZK-Sync aici, acea tehnologie este foarte bună. Tokenomics-ul scârțială aici, au dat o bară și cu airdrop-ul ăla acolo, ați văzut, a fost hack-ul ăla, scârțială, dar da, cred că inițial vei avea, dacă nu vezi o urcare până în 17, probabil vei avea o corecție în primă fază aici. Dar ulterior cred că își va reveni acest ZK-Sync, deoarece tehnologia e destul de bună. Mai e din Pixel aici, mai e din Arbitrum un pic, dar nu extrem de mult, 1.91, deblocările pe Arbitrum au tot fost în trecut. SEI 104, ce mai e relevant? Nu prea mai e relevant aici, poate un Starknet, dar nimic relevant să zicem la nivel de deblocări masive. La nivel de investitori puteți să vedeți aici, o să dăm un pic zoom out, să ne uităm la nivel de investitori, puteți să vedeți ce ține Al Gore, Bill Ackman și cu update-ul de la 31/3/2025, puteți vedeți ce ține Cathie Wood. Aici, de exemplu, deține Tesla 844 de milioane în Tesla, în Roku, Palantir, Roblox, Coinbase, Robinhood, Shopify, Tempus. Puteți să găsiți niște acțiuni interesante, să zicem, dacă vă uitați aici. Uitați-vă mult pe asta care încearcă să construiască zbor aerian cu drone, cu mini-avioane. Astea vor fi importante în următorii 5 ani de zile care poate să le rezolve, deoarece mare parte din trafic o să fie cum vrea ăsta Elon Musk, tunel, fie prin aer. Eu zic că prin aer ai șanse mai mari. Și la nivel de drone asta este clar. AI-ul cu dronele se vor pupa foarte mult, o să-ți lase drona, pachetul de la Amazon în fața casei, fără să mai ai un livrator care o să facă asta la un moment dat. Bill Gates, poți să vezi ce deține, Microsoft, Michael Burry, poți să vezi că a vândut aproape tot, aici are 186 de milioane în altceva și asta e în mare parte cash, dar și alte poziții de short. Și are de Estee Lauder Companies aici, are 13,2 milioane, 6,63%, dar a vândut cam tot și am mai vorbit de asta. Paul Tudor Jones, care are iShares Russell 2000, care iShares Russell 2000 din nou arată bine pentru ceva risc în perioada viitoare, 745 de milioane. Dacă ne uităm la Russell 2000, arată bine, Russell 2000, cu 2 de S, cred că e. Russell 2000, uite-l aici, iShares. Bun, 213 momentan, ai un mic top aici, n-ai mai avut nici corecția asta înainte de pump, ai o posibilitate de mic top, asta ți arată cumva zona de risc pe acțiune aici, acest iShares Russell 2000 ETF, de la, desigur, BlackRock, nu? Pare că ai putea vedea o mică corecție în perioada viitoare, înapoi să verifici dacă nivelul ăsta e încă o dată de suport aici pentru Russell 2000. Dar arată bine overall la macro, dacă ne uităm pe weekly, arată bine, pare într-o reacumulare din 2021. De asta nu prea ai mai văzut, arată ca un ETH, dacă este gândești așa. Dar în ETH nu a mai făcut all-time high, pentru că ăsta nu și-a ținut all-time high Russell 2000. Asta arată cumva zona de risc, dar pare că e acolo, pare că volumele sunt acolo, pare că îți menține cât de cât zonele astea superioare. Mai e și ETF-ul Cathie Wood, pe care îl dețin și eu și sunt pe profit destul de bine pe el. Momentan aici arcul care e 63, eu zic că va merge și mai sus acest arc aici. Poate o mică corecție pe termen scurt, dar volumele astea destul de bune. Eu zic că ar va performa bine termen lung. Termen scurt vedem ce volatilitate mai are. Ar putea în primă fază 70 înainte de o corecție, dar ulterior, dacă te uiți la macro, trend semi-ascendent din bottom. La fel același lucru, 2021 poți să vezi aici că n-ai mai văzut urcări, ai văzut reacumulări. Zona de risc e moartă. E moartă aici, cumva stă într-o mega reacumulare și îți așteaptă un eveniment, să zicem, în parte de politică monetară pentru a putea veni din nou. Măcar ăsta aici să vină, arc. Și vedem ce se întâmplă cu el în zona respectivă. Bun, deci deține iShares Russell aici 2,48% și ăsta are multe alte investiții în cash și în alte poziții short și toate cele. Poate pe viitor o să le punem pe toate aici. Mai are iShares Bitcoin, 222 de milioane, mai are ceva care se numește Kellanova, Frontier Communications, Spirit Aerosystems, Invesco, QQQ Trust, ai Microsoft, mai are Walmart, Broadcom. Le puteți vedea aici, ce dețin, puteți intra în secțiunea asta, vă puteți face și chestionare pe risc.
Mergeți aici la învață, aveți chestionar pe risc. Vă va da riscul, doar ce e important. Am vorbit de atâta timp de risc pe acest canal și să vă știți riscul, așa îl puteți afla, mai ales în materie de cripto. Aveți și zona de consultanță aici cu mine direct, aveți și multe alte chestii care vor veni în perioada viitoare. Okay? Bun. Am făcut o overview pe cripto, acum cred că putem merge să vedem ce se întâmplă la nivel de preț, dar putem să vorbim un pic de Trump, nu? Trump cu China. Ia să ne uităm dacă mergem un pic în Twitter aici, s-au înțeles sau nu s-au înțeles. Momentan e doar verbal. Trump a zis the deal is done. Dacă mergem la mine pe Twitter, Real Daniel Niț, așa mă găsiți aici, apăsați butonul de follow, 80.500, apăsați butonul de follow aici pe Twitter și notificări dacă vreți să fiți notificat când postez ceva de fiecare dată. Putem să vedem aici că suntem deja live. Asta cu anularea legilor lasă. Da, deci s-au anulat de 7 luni, încă nu știm exact care au fost datele de anulare. Dacă mergem mai jos aici, inflația a venit bine. O să mergem și la analiza din Patreon pe care am făcut-o. Puteți găsi numai dacă vă abonați gratuit în Patreon. Desigur, în prima fază analiza a fost pentru cei care plătesc în Patreon. Bun, mai departe, Trump, the deal is done. Dealul cu China făcut. Aici, poza nu e chiar excelentă, pare că nu se vede extrem de bine aici. Care-i treaba? Care-i treaba? A fost o întrunire în Londra între China și SUA, între reprezentanții SUA, care au fost Bessent, și cei chinezi care au fost, nu știu, cei din guvernul comunist chinez, trimiși de Xi Jinping, care este la conducerea Chinei de ceva timp. Okay? Bun. Și au făcut acolo o discuție destul de largă, de vreo 2 zile, până la urmă Trump zicea merge bine, merge bine, merge bine, merge bine și până la urmă s-au înțeles. Ce înseamnă? Rămâne până la urmă acel 30% la tarife, nu 140%, s-au mai înțeles și pe alte chestii, gen studenții chinezi să poată să vină în Statele Unite și multe alte chestii. Cumva deal-ul e bun, dar nu știm exact tot, deoarece rămâne de parafat între Donald Trump și Xi direct, adică vor discuta direct pe acest deal și își vor da acordul sau nu în final. Deci va fi în continuare o discuție între cei doi pentru a vedea deal-ul ăla că în sfârșit se face. China, desigur, o să mai renunțe la anumite chestii, dar sunt absolut convins că nu o să renunțe la atât de multe chestii pe cât ar vrea Donald Trump, dar cred că deal-ul se va semna la un moment dat pentru a vedea o perioadă, să zicem, de se face, nu se face, cum a fost și în 2018, dacă țin eu bine minte, 2017-2018, chiar 2019, când China l-a dus cu zăhărelul pe Trump, multe luni de zile cu înțelegeri de genul ăsta, înțelegeri verbale, da, facem, da, dregem, China se deschide. Ce a mai zis Trump, a zis că China se va deschide către Statele Unite și cumva vor avea o cooperare mult mai bună în ceea ce privește comerțul extern între cele două țări, ceea ce este excelent dacă se va întâmpla asta. Acum vedem, Trump zice deschid China. Hai să vedem dacă deschizi China sau nu. Ar fi excelent dacă ai deschide China, dar nu cred că China vrea să fie deschisă. nu momentan. Dar vedem dacă cumva se înțelege ceva acolo. La un moment dat, da, va fi un deal. V-am zis că va fi un deal. V-am zis că asta e, du-te vino cu tarifele. Nu ține prea mult. Da, a fost și cearta aia că, domnule, hai să mai luăm ochii. Că se întâlnesc ăștia, fac drag pe sub masă. Trump a zis că e mișto că și-a genul scuze Elon. Ia să vedem care mai e discuția din 3 până să trecem la analize. O oră și 25 de minute, butonul de like este prietenul vostru ca de fiecare dată. Îl găsiți aici jos. Aici jos, ok? Aici jos aveți butonul de like. Aveți și toate linkurile în descriere. De la 25% reducere în Patreon prima lună. Cred că e până săptămâna viitoare acest deal. Aveți mărci danielniță.ro. Dacă apăsați aici, nu v-am arătat mărci, o să fie și el pus în dashboard. Vine FOMC-ul, deci clar. O să am deja din nou tricoul ăsta cu more data. Să le iau pe ăsta cu more data. Trebuie să-mi iau și unul alb de aici, dar le puteți găsi aici pe canal și sunt și altele dacă mai puteți vedea aici pe danielniță.ro. Aveți mărci, am zis, XFI, care este sponsorul acestui canal, exchange de cripto, care își vor lansa și tokenul în perioada viitoare, probabil în iulie, din câte am înțeles eu. Le doresc mult succes. Are nevoie din nou România de încă un proiect de succes. În afară de eGold și de Humans, nu prea e mai avut. Mai are nevoie de unul. Mega discount 72% NordVPN aici. Doar prin linkul ăsta. Eu folosesc NordVPN de foarte multă vreme.
de când dinainte să am acest link și acest parteneriat cu ei, îl puteți găsi și pe ăsta în descriere. Aici aveți 70% discount și vă puteți cumva suci după prima lună dacă nu vă convine. Acțiuni ETF-uri pe eToro, tot pe linkul ăsta, folosesc și eToro pentru mai mult ETF-uri, dar și acțiuni. Portofel rece, trezor, Ledger, le găsiți pe toate aici în zona de descriere. Bun, hai să ne uităm să vedem ce zice Trump-Elon. Trump-Elon, drama, glumele, toate cele care s-au făcut până acum, din nou în prim plan. Din nou în prim plan cei doi, doar ce le place să fie în prim plan. Nu ai cum să zici că nu le place să fie în prim plan. Cum iese Elon din prim plan sau Trump din prim plan, bam, fac ceva ca să intre în prim plan. Fie să ceartă ăla cu ăla. Iar lumea în 2024-2025, dar mai ales la început de 2025, place această divizare. Place să vadă că ăla se ceartă cu ăla, ăla îl înfige pe ăla îl nenocește pe ăla, Bam, le place să stea. Asta venită desigur din social media, nu? Din TikTok, unde acolo se ceartă toți, fac între ei acele debate-uri sau cum naiba să numesc alea din TikTok, nici nu știu, dueluri sau ce naiba mai fac ei pe acolo. Bun, deci cumva societatea e învățată să vadă acum aceste chestii și pleacă după fentă de cele mai multe ori. Uite, ne uităm aici. Ia să vedem. Elon Musk stuns the world by giving President Trump a massive apology. Uite, massive apology sent to 220 million followers. I agree some of my posts about President real Donald Trump last week, they went too far. Deci a mers prea departe și a șters alea, și a șters multe postări în care a zis că vine recesiunea dacă ține tarifele, că era pe insulă și el acolo la ăla, cum îl cheamă, că mereu uit. La Epstein pe insulă și le-a șters pe alea. Bun, hai să vedem dacă mai e ceva aici. Unde? Ia. Dacă a zis ceva sau nu a mai zis ceva. Ia să vedem. Nu cred că mai e nimic aici relevant și au cerut scuze, iar Trump a zis că da, domnule, e ok. E ok că și-a cerut scuze și cam atât, nimic altceva între cei doi. Și din nou fenta aici, din nou fenta în ceea ce privește cei doi. Nu mă șochează, sincer, nu mă șochează absolut deloc, iar toată lumea a plecat după fenta aia imediat cum au dat-o. De ce? Păi, mare parte din presă au zis că se vor certa. Din prima clipă când ei au venit împreună, au zis, nu rezistă 3 luni să ceartă. Și uite că le-a dat pe la moară. Mare parte din presa americană era cu ochii, hai când să ceartă. Ei bine, uite, s-au certat și le-a dat pe la moară și din nou Trump și cu Elon sunt în prim plan. Bun, breaking news, a murit Ion Iliescu. Nu cred așa ceva. Ia stai. Nu cred. Nu e. Era în spital, ați văzut pe Ceaușescu că s-a dus îmbrăcat în costum de moarte, s-a dus la... Bă, nici pe patul de moarte nu lasă-mă pe Iliescu în pace. Știm foarte bine ce a făcut Iliescu, dar... Bun. Comisia Europeană cere României să nu impună noi taxe, ci să taie semnificativ din cheltuieli. Comisia Europeană pare că gândește logic. Bun. Dar vedem dacă se va întâmpla asta sau nu. Nu pare că Iliescu încă mai trăiește. Probabil va mai trăi ceva. Știu glumele. Lăsați, bă, omul în pace care 95 de ani a făcut, a dat lovituri de stat posibile. Nu știm exact, dar probabile. Nu știm ce a făcut, ce n-a făcut, dar omul n-are decât un apartament. I-a făcut pe alții bogați, pe el mai puțin. Mai departe, hai să vedem pe chat. Hai să vedem. Petrolul crește accelerat. Ne uităm imediat și la ce se întâmplă cu petrol, dar începem desigur cu criptomonedele. Vedem ce se întâmplă cu Bitcoin și trecem și la acțiuni și la partea de commodities, ca de fiecare dată. Bun, te-ai gândit să integrezi partea de consultanță, agenții antrenați pe cunoștințele tale de piață? Pattern-ul ai putea integra? Da, dar e foarte dificil. AI nu e atât de nivelul ăla pe cât ai crede. Deci dacă vrei să-l faci de nivelul ăla, să nu aibă ieșiri în afara lucrurilor pe care tu îi le spui să le facă, costă foarte mulți bani. Adică un AI foarte bine antrenat costă foarte mult sau foarte mult timp. Sunt și chestii pe care poți să le faci, să faci un AI, dar să faci unul bun costă foarte mult și îți ia foarte mult timp să-l faci. Adică nu e peste noapte în niciun caz, cum vezi pe internet. Bam, ai intrat în nu știu ce aplicație, ai conectat, ai făcut automatizările. Automatizările alea peste 2-3 zile, multe dintre ele se strică. Asta ca să știi, trebuie să lucrezi la el constant. Nu e atât de ușor pe AI pe cât pare.
Ai văzut legea, dar acolo se va ajunge la un moment dat. Eu am zis, probabil Daniel Liniță va fi etern, deoarece cel mai probabil până când nu o să mai fiu aici pe planetă o să fiu într-un AI de genul ăsta. Nu eu, persoana mea. Persoana mea în care dacă are toate datele necesare și approval-ul meu, ar putea fi persoana respectivă. Ar putea fi și ar putea apărea în continuare să vorbească, dar nu o să fie decât în internet, atât. Ce părere ai despre Partisia? Ne uităm, dar nu pare într-o stare prea bună, având în vedere că a fost delistată Partisia. Ne uităm, dacă mai amintești mai târziu, ne uităm să vedem dacă mai trăiește, pe unde mai e. Bun, te-ai gândit vreodată să multi live-uri pe Kik? Nu neapărat, deoarece se va împărți lumea. M-am gândit și în TikTok, dar TikTok nu e neapărat pentru mine, cel puțin momentan, cu toate că știu că multă lume activează în TikTok, țin foarte mult la un content mai calitativ. Cred că cei de pe TikTok m-ar înjura puternic, pentru că aș încerca să fac content, să zicem, mai educativ, pe durată mai lungă de timp, cu chestii pe care trebuie să le gândești. Nu înseamnă că cei care activează pe TikTok sunt fraieri, și eu mai intru pe TikTok din când în când să văd care mai sunt trendurile și ce se întâmplă acolo, dar attention span-ul este mic acolo, adică trebuie să stai foarte puțin, dai scroll imediat. Dar posibil să încerc și niște live-uri acolo în același tendință cu aici, adică multi-stream și în TikTok ar putea fi. Bun, bun. Da, nu a murit, a fost fake news, vezi? Cine moare primul? Buffett sau Iliescu? Uite, le dau o idee celor de la Polymarket să bage acest pariu. În ce an moare Iliescu, sau dacă ai, gen până la final de an, dacă decedează Iliescu, știu cum ai avut cu Papa, de exemplu, sau Buffett, știi? Și ar face ceva volume pe România, cred. Cred că ar face ceva volume. S-ar paria ceva, cred. Bun, eu aș paria că nu moare Iliescu. Cel puțin nu anul ăsta. Aș paria că nu moare anul ăsta. Ce taxe sunt în Olanda pe cripto? Ultima oară când m-am uitat până la 50.000 de euro, n-ai taxe pe cripto. Adică peste 50.000 îți intră box 1, box 2, box 3, că așa au împărțit ele și atunci poți să ajungi la taxe destul de mari. În Olanda, în ceea ce privește cripto. Depinde ce sume ai. Să nu uiți să diseci puțin AVE la analiză. Am luat pe ETH cu lichidare la 2113. În Olanda, să zicem, cei care sunt din pătura de mai jos a societății sunt cumva feriți, deci sunt cumva mai ținuți binișor, să zicem, spre deosebire de cei care sunt superior. Deoarece ai taxare progresivă. Dacă treci de 80.000, poți să ajungi la taxare de peste 40%, pe urmă 48-49% în ceea ce privește venitul. Asta cumva îți diminuează gap-ul dintre săraci și bogați în ceea ce privește Olanda, dar societatea lor este una mult mai așezată decât societatea românească ca să poți să implementezi ceva de genul ăsta. La fel și la droguri sau la prostituție, dacă vrei să reglementezi. E un pic complicat în România, deoarece România, țară creștină, și multe alte chestii în ceea ce privește drogurile, ca să vrei să le ai, să zicem, cât de cât legale, cu toate că n-ar fi legale decât anumite cantități și în anumite zone amplasate, să zicem, legal, în care te duci doar acolo să faci asta, ok? Și să zicem sub o supraveghere în sfera asta. La fel și la prostituție, cum ai, de exemplu, Amsterdamul. N-ai voie în alte zone nici să fumezi, nici să iei droguri în alte zone decât zona respectivă. N-ai voie nici pe stradă, asta ca să știi. În Olanda, că mulți fac confuzia asta că ai voie. Nu sunt zone special amenajate, dar care le-a adus foarte mulți bani la buget. Ai putea să le implementezi și în România, dar e de durată. Adică trebuie să înveți publicul, trebuie să le spui de ce, trebuie să le spui anumite chestii, la fel și taxarea progresivă, la fel și gap-ul între săraci și bogați, ca să nu mai vezi numai 200, 300, 500 de mii mașini, cu toate că ea care fac nefăcute vor pleca, dar poate e normal să plece, dacă vrei să ai, să zicem, o societate mai bună în ceea ce privește România. Bun. XFI pe ce platformă va fi lansat? Asta rămâne de văzut pe ce exchange-uri se vor lista. Clar se listează pe exchange-ul lor, deoarece au deja un exchange, dar se vor mai sta și pe încă câteva. Nu, te rog, fără TikTok nu am content, rămâi pe YouTube. Clar că o să rămân pe YouTube, asta este clar. Intrați și în Instagram, deoarece aici o să vedeți mai multe chestii. O să fiu plecat de lunea viitoare până joi. Aici, uite, domnul Sima se pregătește de un nou Black Swan. Vezi? Domnul Sima, când intru, din nou văd aici The Next Black Swan. Se pregătește domnul Sima de un nou Black Swan. Câte să mai vedem, domnule Sima? Să zic. Cristian, câte Black Swan-uri mai vrei, știi? Zici și tu, nu mai vine niciun Black Swan.
Bun, intrați, dați-mi follow aici, imediat vă arăt. Imediat vă arăt, dar găsesc unde, nu știu, e ciudat că nu văd, nu trebuia să intru aici, asta e un pic. Au schimbat și ăștia aici la Instagram, nu mai văd absolut nimic. Nu mai văd nimic, gata. Așa, gata, aici vreau să ajung. Aici vreau să ajung. Bam, acum cred că se vede. Deci, intrați aici, da? Real Daniel Niță, aveți 17,1 17,1 followers aici, am și Beef, la fel și pe Instagram, ce am făcut în Vegas, vedeți ce am făcut la Pizza Day, am zis că o să fiu plecat săptămâna viitoare, dar tot o să avem live, indiferent unde o să fiu la zona de FOMC, o să fiu la Binance Campus de luni până joi, deci vreo aproximativ 3-4 zile undeva pe acolo în Muntenegru, deci o să fiu în Muntenegru câteva zile, o să fie și cripto și o să fie mai mulți influencer cel mai probabil la acel campus și vă zic ce se mai discută pe acolo. Vedem dacă și-a în sfârșit Binance acea licență mică, Bybit și-a luat-o. Bybit, dacă e să vorbim ce se întâmplă pe licențele astea de cripto, mi-amintește foarte mult ce s-a întâmplat cu PokerStars undeva după 2012 la nivel de licențiere în Uniunea Europeană. Deoarece a avut doar câteva jurisdicții, aveai de exemplu Franța care nu putea să joace cu România, avea separat, avea PokerStars.fr. Așa e și acum, Bybit.com, Bybit.eu o să fie, deoarece o să ai împărțirea. Așa s-a întâmplat și în poker, așa se întâmplă și acum în cripto. Da, totuși e bine că în sfârșit Bybit-ul mai devreme sau mai târziu vor avea și acea parte de EU, deoarece și-au luat licența, nu mai țin minte unde. Da, și Binance probabil își va lua în perioada viitoare, dar la fel, Binance.eu, nu o să ai Binance.com cel mai probabil și atunci o să trebuie să faci tranziția între cele două. Bun. Bun, Daniel, tate, am îmbătrânit cripto, s-a albit părul de la ta stres. Nu, să zicem, e din familie părul, dar să știi că cât e mai alb, cu atât dai mai bine. Așa am auzit, cât e mai alb, până și în barbă aveam un păr la un moment dat alb. Uite, dacă vă uitați aici atent, îl găsiți și acolo. Ce că e ok, la bărbați e ok, nu genul să mă vopsesc sau chestii, nu mai sunt la nivelul ăla, gen să mai impese atât de tare cât să mă vopsesc, să fac, adică eu trăiesc viața altfel decât să zicem să am o super mega aparență, super mega la virguliță, riduri, chestii. Nu mă interesează. Asta e natural să îmbătrânești. Adică chiar e natural să îmbătrânești și sper să îmbătrânesc frumos. Asta e important. Te salut din Grecia. Uite, Darius e în vacanță probabil în Grecia. Cine poate da și mie un sfat? Depinde ce sfat. Dacă e financiar, nu prea se poate. Nu știm riscul tău, nu știm ce bani ai, nu știm multe chestii. Putem să-ți dăm, să zicem, din perspectiva mea sau din perspectiva celor de pe chat. Păi și cine consumă droguri și prostituție în Olanda, străinii, bineînțeles, turcii, români? Păi toată lumea care vine consumă. Nu toată lumea care vine și vrea să facă asta consumă acele chestii, nu? Dar și olandezi, dar mai puțin decât crezi. Doar ce olandezi nu sunt atât de, să zicem, puși pe partea asta de droguri pe cât ai crede. Cu toate că au și ei, să zicem, partea lor din populație care consumă. Bun, am văzut un anunț precum că se va delista DIM de pe Crypto.com. N-am văzut nimic. Treasury Secretary Scott Bessent says crypto stablecoins could lock in dollar dominance. Da, probabil. Eu am mai vorbit, țineți minte, anul 2000, fatidic 2021-2022, dar mai ales 2022, când aici pe care ne-am dat seama că vin băieții, când toată lumea s-a panicat foarte puternic că este finalul cripto, v-am zis între băieții mari, se vor aprova ETF-uri, va fi bine, Bitcoin 100.000, chestii 300. Văceam de atunci că USDT-ul, nu știu dacă va mai rămâne, asta ziceam, și USDC-ul va fi următoarea monedă stabilă CBDC, Central Bank Digital Currency a Statelor Unite. Uite, vezi? Am ajuns aici în 2025, probabil acolo se duc lucrurile. Circle s-a listat, o să ne uităm imediat și la Circle. Îl țin sub observație Circle, vreau să iau o poziție, dar nu acum. La fel cum am făcut și cu Coinbase, am așteptat multe luni de zile pentru a lua o poziție. Mi se pare, nu știu, dificil să iei o poziție aici după ce a pompat atât din range-ul ăsta, dar îl aștept unde vezi săgeata asta, în 30 și eu zic că se va duce aici la un moment dat, sub zona asta de 30 ar fi o intrare bună, dar m-ar interesa. Circle, care deține USDC-ul, care desigur USDC-ul are, Circle are în spate BlackRock, acum vedem dacă Circle va fi cumpărat de Ripple sau nu, dar în final tot BlackRock va fi în spate, într-o mare măsură, în ceea ce privește acest stablecoin USDC, care probabil va fi din ce în ce mai important pentru Statele Unite. De asta aș zis și Bessent acum. Da, stablecoin-ul este primul killer app
pentru cripto, format de cripto, e și din zona cripto. Mai e și DeFi-ul, DeFi-ul și ăla e un killer app și mai mare în momentul când va face ce trebuie să facă ETH și va avea scalabilitate și multe alte chestii, va fi peste stablecoin, partea de DeFi și partea de aplicații. Dar pare că mai avem până acolo, dar stablecoin ne pare că devine din ce în ce mai mare realitate. Următorul Black Swan suntem noi, spune domnul Sima, e doar un reality check acel video. Da, nu știu, nu l-am văzut. Ok, e foarte greu oricum să delimitezi un Black Swan pentru că se numește Black Swan pentru că zice din nume, e ceva care nu poți să-l preconizezi. Okay? Vine deodată, cum a fost tarifele lui Trump, cum a fost cearta cu Elon, cum a fost și altele, războaiele, pandemia. Nu poți să le preconizezi pe astea, poți cumva să înțelegi că riscul nu poate să fie mereu 100% în piață sau 90 sau 80, poate să fie și mai mic, deoarece cu cât trece timpul ai șanse mai mari și de recesiune, ai șanse mai mari și de un Black Swan mai mare, ai șanse mai mari și de alte chestii, cu cât trece timpul și nu apare chestia respectivă. Dar deja am avut câteva, destul de multe în perioada asta. Daniel și eu am par alb și nu mă interesează să mă vopsesc, nu mai fac de 5 ani. Da, depinde ce vrei de la viață, adică dacă vrei de la viață să vezi doar aparențe și nu esență, pentru tine ar fi vopsit, nu am nimic cu oamenii asta. Și Crypto zicea că rămâne fără păr și i-am zis că Turcia ne așteaptă. Eu probabil nu o să rămân fără păr, dar o să fie alb. Că din familie n-am oameni care n-au păr în cap, dar am oameni care au părul alb, ceea ce nu e. O să fie Daniel Niță Gandalf la bătrânețe. Exact, o bătrână frumoasă sănătoasă, părul alb contează mai puțin. Da, asta e important. O îmbătrânire normală, bună, toată lumea îmbătrânește și desigur în final să ne implementăm memoria în AI. Trebuie și asta, nu? Uite, AI-ul n-are păr alb. Asta zic, când o să fie Danieliță, pot să fiu Danieliță de la 15 ani, de la 25 de ani, de la 30 de ani, la ce vreau eu. Cum o să arate lumea în 10 ani? Wow! O să vedeți și mâine în video pe politică, deoarece am o predicție în ceea ce privește politica și politicienii. În următorii 10 ani se va schimba masiv. A schimbat masiv din punctul meu de vedere și partea de valoare, cum va fi privită societatea și multe altele, vă las pentru mâine. Bun, nu mai văd fetele care făceau content pe cripto, au renunțat. Melissa a vrut să aleagă altă parte, iar eu am ales ca pe canalul ăsta să fiu doar eu. Deci asta s-a întâmplat. Iar Ioana nu știu dacă a mai făcut, eu știu că este activă pe Twitter. În continuare face parte din comunitatea noastră de aici, de la Daniel Niță, dar nu știu dacă a mai scos ceva în afară de Twitter. Pe Twitter e destul de activă Ioana, dar și Melissa, dar cumva cred că se duce în alte direcții și vrea alte chestii de conținut, să zicem, de a face conținut. Bun, îi place foarte mult AI-ul, de exemplu, Melisei. Dar vedem. Dar da, plus că nici încurajarea voastră nu a fost atât de mare, plus hate-ul, nu toată lumea suportă hate-ul. Mai ales cât hate mi-am luat eu în ultima perioadă. Unele pe bună dreptate, dar cele mai multe pe proastă dreptate, din punctul meu de vedere, la nivel de hate și comentarii aprigi și comentarii ascunse și comentarii ascuțite și comentarii de toate felurile. Dacă n-ai această, să zicem, putere de a trece peste, te afectează foarte mult din punct de vedere psihologic. Foarte mult, foarte mult. Nu zic că afectarea mea este zero, dar eu nu sunt omul care să plângă în general, dar există fel de comentarii, mai ales când poate după ce ai făcut lucruri bune nu mai faci, să zicem, o perioadă, oamenii cumva uită perioadele alea și se concentrează pe perioadele astea de acum și trebuie să descarci într-un fel sau altul și tu ești descărcătorul. Adică la tine să vine să descarc. Îi înțeleg pe oamenii aia, n-am niciun fel de problemă, dar să înțeleagă și ei că comentariile respective tot ajung la o persoană și persoana respectivă văzând mai multe, nu e. Cele mai multe le-am primit pe politică, cele mai multe comentarii aprinse, nu neapărat pe cripto, am primit și pe investiții, că e inevitabil, având în vedere că activez de foarte mult timp în această sferă, nu pot să am dreptate mereu. Da, eu am zis întotdeauna că nu pot să am dreptate mereu, dar pe politică le-am primit cele mai multe și nu știu dacă mai o să fac ce am făcut ultima oară. Pentru că oamenii nu vor adevărul. Asta e concluzia la care am ajuns. Adică nu vor să privească mai mult decât e. Nu vor să se uite la mai mult decât e. Vor ce li se dă în media.
Aia e realitatea pe care eu am tras-o, concluzia pe care eu am tras-o după aceste alegeri, e că oamenii vor să se ducă cu trendul, oricare ar fi el. Și chiar dacă trendul e câteodată greșit sau nu e greșit, sau poate trendul ar trebui să-și pună și el unele întrebări în legătură cu trendul respectiv. Mai ales la politică, în care nimic nu e ceea ce pare în materie de politică. Absolut nimic nu e ceea ce pare. În proporție foarte, foarte mare nu e ceea ce pare și atunci trebuie să ai cumva acest aspect de a ține piept acestui virus informațional cu care ești atacat, să ai un creier mai bun. Dar pare că majoritatea, din ce am observat eu, nu vor asta, ci vor să se inducă într-o stare fie cu unul, fie cu altul și cam asta. Okay? Și nu știu dacă o să mai fac același lucru, deoarece mi-a dăunat și am zis, bă, de ce? Adică, de ce să o mai fac? Eu am încercat să fac lucruri bune, știi, în final, să deschid ochii oamenilor, dar pietrele au fost aruncate. Bun, sau Daniel, hai cu Ave la peste $1.000 și link la peste 100. Like. Cel mai ușor este să dai hate din fața telefonului, da, dar sunt fel de oameni, îți dai seama, care unul dintre ei nu se pot controla, alții n-au niciun fel de emoție, alții nu gândesc, alții nu, doar își dau off-ul, spun off-ul, aia e. Bun, mai departe. Te felici, te-au făcut praf. Nu, ambii. Ambii. Dacă ai fost și ai stat pe margine și ai observat tweet-urile mele, dar și live-urile, ai observat că am primit aproape egal și asta, bă, e bine în final, deoarece asta și vrei. Vrei să deranjezi și stânga și dreapta, cum a zis Elon Musk acum ceva timp înainte să implice în politică la modul real. Ai zis că asta vrei, ca și trust media. Eu nu sunt trust media, da, suntem semi-jurnalist când vorbesc despre aceste lucruri care se întâmplă în politică. Tu asta vrei. Tu așa vezi că ești un politician bun. Când te urăsc ambele părți, atunci vezi că nu un politician, nu un jurnalist bun. Nu vezi că ești un jurnalist bun când vine Băsescu și zice de tine că ești cel mai bun, sau zice Nicu Jordan de tine că ești cel mai bun, sau Trump că zice cel mai bun. Păi zice de tine că ești cel mai bun că l-ai pupat în cur, bă. Înțelegi? Aia nu e media. Aia ai pupat în cur, nu este media, înțelegi? Nu mai există. Oamenii sunt învățați cu jurnaliștii, fie de o parte, fie de alta. Nu mai există jurnalist ca lumea. Să dai datele și să te legi și de ăla și de ăla când e cazul. Nu mai există așa ceva. Trump, băi, am zis când a făcut bine, a făcut bine. Când a făcut rău, palme. Adică am zis că a făcut rău. Nu, domnule, ăia care l-au pupat în cur pe Trump au rămas să-l pupe în cur pe Trump. Păi ce e asta, tat? Ăsta e jurnalism? Asta e prostituție. Hai să o legalizăm. Bun. Dar ambii. Bun. După ce vă dați seama când trebuie să cumperi sau să vinzi, după ce vă dați seama, nu există un indicator, nu există o chestie care să arate exact când să cumperi, când să vinzi, nu există așa ceva. Alea sunt bazme, sunt anumite scenarii pe care le ai, anumite probabilități, anumite analize pe care le ai și îți pui banii pe chestia respectivă. Atâta tot. Și vezi, pe urmă, dacă analiza ta e bună sau e proastă. După ce se întâmplă. Desigur, trebuie să fii foarte bine pregătit, pentru că dacă se întâmplă și invers, să nu rămâi în chiloți. Dar nu există să știe exact ce se întâmplă. Astea sunt bazme. Nici Warren Buffett nu știe ce se întâmplă exact. Sau o părere de minerii BTC precum Mara și Riot. Felicitări pentru toate live-urile din atâția ani. Much love. Mersi pentru comentariu. O să ne uităm și la Mara și Riot. Arătau bine ultima oară. Acum probabil va fi o mică corecție în perioada viitoare. Bun. Cu politica e nasoală. Mulți au căpăstru. Mulți se uită doar în pătrățica lor și pare că vor să rămână în pătrățica lor. Cine sunt eu să-i trezesc? Bun. Momentan nu. Dacă o să mă implic în politică reală la un moment dat până 2069, rămâne de văzut. Fie eu, fie Daniel Nițăiai, rămâne de văzut. Din 5 prieteni, 4 i-am pierdut după ce am vorbit pe subiectul politică. Păi da. Pentru că nu le plac discuțiile grele. Le plac discuțiile ușoare. La fel, și de vorbești de investiții, discuții grele. Nu plac așa ceva. Discuții grele despre politică, nu plac așa ceva. Fie te înjură, fie că zic că n-ai dreptate, băi, ei au adevărul absolut întotdeauna, îți dai seama. Aia e. Așa mai vezi și cine sunt prieteni, cine nu mai sunt prieteni, așa vezi și nivelul la fiecare. Aia e, așa le vezi. Asta nu înseamnă că trebuie să-i desconsideri. Ăla e nivelul lor. După atâția ani să nu înțelegi că trebuie să cumeri la Ma5 Weekly. Ok, la MEA, cred că te referi la EMA.
Mai legalizăm și noi niște charturi, imediat, doar o oră 50 de minute ne-am încălzit. Imediat legalizăm și niște charturi, ai perfectă dreptate, dar o să ai timestamp după, dacă vrei să revii. Dar Bitcoin nu face nimic fenomenal momentan decât stă în regiunea asta de aici. Bun, stă în regiunea asta de aici, se poate observa, a urcat 110, care era un range cât de rezistență aici. Nu știu dacă îl va sparge acum, ziceam, luna asta, iunie, probabil va fi una de tranziție, cu toate că a început atât de bine. Se poate observa a început excelent. E posibil să vezi ceva corecții mergând în FOMC pentru Bitcoin. Dacă ne uităm un pic la EMA-uri, vezi 9.21. E posibil să găsești corecția chiar și în perioada viitoare. Mâine e joi. Știm foarte bine ce se întâmplă joi. Ai nivelul de 106.151, nivel relevant. Bun, la analiză când ajungem suntem acolo, exact la nivel de analiză. Ce indicator folosești cu precădere? Păi imediat intrăm pe analiză și o să vezi exact ce indicator folosesc. Da? Deci suntem aici. Bun, dacă te uiți, am indicatorul ăsta care se numesc EMA-uri, da? EMA. Aici ai 21 EMA, linia asta pe care o găsești pe daily, dacă mergi pe daily, dacă o găsești pe weekly, se numește 21 de zile aici pe weekly, adică săptămânal, fiecare candelă de aici reprezintă o zi sau o săptămână, depinde pe ce time frame ești. În mare parte, la nivel de trend, dă foarte, foarte bine să fii peste astea două, peste cea roșie și cea albă. Eu ți-o fac destul de simplistă. Aici am un playlist foarte bun în Patreon în care poți să înveți dacă vrei la nivel de indicator, dar nu poți să te bazezi doar la indicatori, adică poți să-ți facă cea mai bună analiză de aici ever, dar prețul să facă invers, deoarece aici în graficele astea vorbim despre probabilități de fiecare dată, ok? Bun. Ca analiza poate să pupe o lună, 2, 3, 5, cu ce zici tu, da, mai ai perioade, dar inevitabil o să ai și perioade în care analiza nu o să meargă exact cum vrei tu, ok? Bun, deci dacă ne uităm aici avem 9 EMA, atâta timp cât ții linia albă la nivel de daily, ești foarte, foarte bine în continuare. Se poate observa aici, ai stat foarte mult când ai urcat peste linia albă, linia roz, 9 EMA, 21 EMA și imediat zic ce înseamnă astea două, ai urcat foarte bine, ai ținut 9, aici cumva când ai pierdut 9 EMA, trendul cumva a scârțit și poți să vezi că ai testat pe linia verde care este 55, ok? Bun, linia albă îți dă cumva trendul foarte agresiv în piață, linia asta roz de aici îți dă trendul un pic intermediar, ambele atâta timp cât le ții, ok. Sub zonele astea cumva trendul nu mai e atât de puternic și poți să observezi că trendul în continuare nu mai e atât de puternic de când ai picat aici sub 107.000, ai testat undeva la 101 și acum încerci din nou să reiei nivelul ăsta și n-ai putut, ok? Cumva e mai mult lateral aici decât, să zicem, zona agresivă în ceea ce privește daily. Și asta se poate reduce la un chop. Chop înseamnă sus, jos, până când își face damblaua. Adică poți să vezi ceva de genul ăsta aici. Ok? Până când își face damblaua și fie îți face nou all-time high, ceea ce cred că se va întâmpla, fie îți face breakdown și îți pică sub 97.000 și îți termină trendul ăsta agresiv, se va întoarce undeva aici în 87, imediat după. Teoria mea rămâne valabilă în continuare, teoria fiind că cel mai probabil vom vedea mai sus Bitcoin aici după ce își va face damblaua în range-ul ăsta. Momentan ți-a arătat destul de clar că nu poate să urce peste nivelul de 110 momentan, deci mai are nevoie de timp aici să stea și probabil va mai corecta. Dacă ne uităm aici pe time frame-urile și mai mici, putem să vedem 21 EMA vine undeva la 108.000. Dacă mergem pe aceeași teorie ca pe daily, adică pe time frame-ul de o zi, dacă îți pică la nivel de time frame mai mic, adică te uiți la 4 ore aici, 108.000, cumva ai volatilitate mai mare care te poate duce până în 106. Cum arată RSI-ul? Acum RSI-ul din nou și el foarte interesant, RSI-ul care oscilează după preț. Mai ai desigur și analiza pe preț, o să o facem și pe ea imediat. Asta este un oscilator, adică nu ți arată neapărat, băi, merge în jos, dar după cum arată momentan, pare că e înclinat, mai ales că n-a putut să urce peste regiunea asta și ai niște divergențe bearish încercate aici în range-ul ăsta superior, hai să ne uităm la ele, cumva... Cât de cât da, numai că era și mai bună divergența dacă prețul îți urca peste 111.000 peste nivelul ăsta de aici, iar RSI-ul nu putea să-ți urce, adică era un pic mai jos și nu-ți făcea un nou maxim, asta înseamnă divergență. După cum vezi aici, poți să mergi mai jos pe termen scurt, ai putea vedea un 48 RSI care din nou ți-ar confirma că ai putea merge mai jos. La fel și stocastic, un alt indicator interesant, care la fel oscilează după preț, ar putea veni mai jos, deși ăsta e înclinat în zona de jos. Altul, MACD-ul, ne uităm la MACD,
MACD pe time frame mic, din nou îți face cross aceste două linii pe care le vezi aici în MACD, iar histograma din MACD cumva îți corectează pe roșu momentan, doar acesta ți-a făcut cross. Time frame-urile mici un pic bearish aici pe Bitcoin, iar mâine este joi. Joia de obicei este o zi bearish pentru Bitcoin, lunea este o zi bună în medie. Dacă e media pe ultimii 2 ani de zile, o să vezi că am dreptate. Ceea ce privește joi și în ceea ce privește luni, mai ales pe ultimul an. Pe ultimii 2 ani e posibil să-ți oscileze între miercuri și joi. Miercuri și joi. Erau cazuri în care intra miercuri și piața pica de fiecare dată. Okay? Când intra miercuri. Pare că începe din nou să se adune iarăși această teorie. Bun. Și apoi poți să ai o concluzie. Să zici, ok, știi ceva? Cred că în perioada viitoare, după cum arată lucrurile, posibil să mergem mai jos. Adică posibil să vezi un 107.000, posibil să vezi, dacă te referi aici la daily, posibil să vezi un nou EMA, adică 107.200 sau un 21 la 106.000. Deci e posibil să mergi mai jos. Acum, trendul macro ți-e dat de weekly, de săptămână. Deci dacă tu ești investitor pe termen lung în ceea ce privește bine, nu te interesa nici daily, nici 4 ore, nici 1 hour. Dacă ești trader, atunci te-ar putea interesa, dar intrăm în altă discuție atunci. Ești trader sau investor? Dacă ești investor, te uiți pe weekly, monthly, aici te interesează, iar trendul este prietenul tău. Trendul este în sus, dacă te referi la price action. Minime în urcare, minime în urcare, minime în urcare, maxime în urcare, maxime în urcare, la fel și aici. Atâta timp cât la macro ține nivelul ăsta, și hai să ștergem, să-l facem din nou graficul ăsta, atâta timp cât la macro ține nivelul ăsta de 71.600, 75.000, nivelul ăsta de aici, ești în trend ascendent în ceea ce privește Bitcoin. Aici, ești trend ascendent. Pică nivelul ăsta, atunci te gândești, ok, ceva bear market posibil să înceapă aici în ceea ce privește Bitcoin și poți să-l vezi în regiunile astea pe aici, în caz că se întâmplă. Dar în final, atâta timp cât ține regiunea asta, ai targeturi mai sus, targeturi care ar fi 130, 140, 150 de mii, după poate mai face damblau aici de câteva ori, în range-urile astea înainte să-ți urce, gen în iunie să mai corecteze un pic și iulie, să fie mutarea aia după ce se pupă cu politica monetară, vine Jerome Powell, zice în iulie că taie în septembrie, oprește QT-ul și atunci din nou ai putea avea un price in. Priced in înseamnă în momentul în care se anunță ceva că se va întâmpla în 2 luni, piața deja știe că se va întâmpla, îți urcă în evenimentul ăla și apoi îți corectează. Okay? Și ceva pentru începători, că poate sunt oameni începători aici, informații pe care le dau într-un span foarte scurt. La asta e bine să le reluați sau să vă mai uitați la alte live-uri. Okay? Bun. Dar la același lucru, dacă ne uităm la EMA-uri, bine, ai avut un pic aici, nivelul ăsta în care ai corectat sub 21 EMA ăsta 55, 55 EMA de obicei îți dă, adică linia verde, îți dă zonele de bear cât de cât bull aici, cumulat și cu 100 EMA, se poate observa că aici în august ai testat linia verde pe weekly, asta numai pe weekly, ok? Asta ca să înțeleg. În zonele cât de cât de bull bear. Ai testat și aici în aprilie 2025 55 EMA, acum ar fi foarte nociv dacă e istoria acestei linii verzi de aici, ar fi foarte nociv de ce s-a întâmplat aici. Ai făcut bounce în 2021 la 55 EMA, deci ai picat de la 63 până în regiunea de 30-29 de mii, ai urcat apoi aici în regiunea asta de 67 după ce ai ținut 55 EMA și pe urmă din nou ai picat sub ea și a început bear-ul. Okay? Nu vrei, mergând înainte, acest Bitcoin să pice sub 55 EMA. Și 55 EMA acum cumva se pupă aici cu ce vezi 76.000, cu ultima zonă în care Bitcoin s-a reacumulat aici în 2024 și mai e și 100 EMA, linia albastră. Deci n-ai vrea să vezi la nivel macro, dacă vrei să fii chiar urs, adică să zici începe bear market-ul. Asta vrei să vezi ca să zici începe bear market. Asta vrei să vezi. Okay? Vrei să vezi asta că se face Bitcoin de aici. Da, targetul nu e aici. Targetul e mult mai jos. Prima dată o să ai 49.000, dar ulterior o să fie targetul 34, poate chiar 29.000 în ceea ce privește Bitcoin. Adică aici, jos de tot. Desigur vor mai fi bouncer pe parcurs, dar ulterior ăla ai targetul. Dacă vrei să zici că începe bear market-ul, astea sunt două zone pe care vrei să le urmărești. 100 EMA-ul și 55 EMA-ul. Chiar puteam 55 EMA-ul la 83.000, 100 EMA-ul la 71, dar va fi la 76. Astea două zone e simplu la macro, din punctul meu de vedere, la fel cum a fost simplu și aici, când toată lumea era foarte bearish, că mergem mai jos, facem trecem, v-am zis, din punctul meu de vedere mergem mai sus, 100.000. La fel și aici, când toată lumea era bearish, v-am zis, cel mai probabil ăsta e subsolul, merge mai sus încă o dată. A ținut încă o dată nivelul ăsta, dar de câte ori testezi același nivel, are șanse mai mari să se clatine. De asta e bine să vezi o corecție
pace, dar nu până nivelul ăsta de aici și vrei să vezi continuare. Eu zic că vedem pe acest ciclu mai sus Bitcoin, cu toate lucrurile pe care le are, posibil să ai un 130.000, 150.000. Teoria ar fi că altcoin season nu începe până când nu vezi Bitcoin la 130.000 minim, ceea ce ar fi cât de cât relevant. Ultimul top pe Bitcoin de aici din 2021, putem vedea, a fost undeva la zona de 69.000. Asta ar trebui o dublă, ar fi o dublă peste, adică ai putea să vezi un 130-140.000 ca să poți să te gândești, să zicem, că ai avea aceeași mutare pe care ai avut-o de aici. De ce se întâmplă asta? Băi, s-a întâmplat și aici. Ai avut 19.700-800, hai 20.000 aici în 2017, ți-a urcat în 62.000, alt season a început când erai pe la 40.000, undeva pe aici dublaj. De ce? Păi balenele au făcut foarte mulți bani cu Bitcoin și vor să-l mute în alte chestii. Vor să mute chestii mai speculative pentru că Bitcoin e prea sus și nu poate să-l mai mute. Imaginează-ți când Bitcoin va fi aici câte trilioane în capitalizare va avea, când va fi 140.000. Va fi foarte greu de mutat și de BlackRock, și de trilioane, și de miliarde, și de Sailor, și de whatever. Foarte greu de mutat aici. Spre deosebire de ceva ca ETH, spre deosebire de ceva ca un altcoin care ar putea în continuare să-ți facă o speculație mai mare. Desigur, asta trebuie să fie în tandem și cu politica monetară, să ai cumva politica monetară mai nerestrictivă, să dea acel boom în ceea ce privește a putea să te împrumuți mai ieftin, putea să speculezi mai ieftin, ok? Dobânzile mai scăzute. Astea ar putea duce, cumulat cu Bitcoin în regiunea asta de aici și specula pe care ar putea să o facă oamenii care au ținut Bitcoin atâta timp în regiunile superioare. Acum te întrebi, zici, bă, lumea nu mai vinde Bitcoin și nu mai speculează pe altceva pentru că de data asta este diferit. Nu, dacă observi, natura umană se repetă. Fie că oamenii știu că de atâta timp vin alegerile prezidențiale și nu se întâmplă nimic și vin taxe și toate cele, tot reacționează într-un fel sau altul. Emoțional, adică tot în același sens, tot în aceea zonă, tot în aceeași chestie emoțională. Se mai schimbă și oamenii care activează. Unii n-au prins un ciclu, unii au prins președintele ăla, unii au prins alegerile alea, alții n-au prins. Cumva se mai schimbă. Dar ulterior această nevoie de a specula anumite chestii mai, să zicem, mai mici, întotdeauna există în aceste piețe financiare și nu cred că se va schimba de data asta. Cum nu s-a schimbat aici, nu cred că se va schimba nici aici în momentul în care piața va observa că Bitcoin nu mai poate. Dar politica monetară încă este bună, ok? Nu cred că va fi diferit niciodată. Acum, desigur că s-au mai învățat niște lecții aici în materie de altcoin season din nivelurile astea. Poate nu performează toate, dar ai putea vedea performanțe de la un ETH, ai putea vedea performanțe de la Big Caps, de exemplu, Link. Hai să ne uităm și revenim imediat la BTCD. Dacă ne uităm aici la Link imediat, Link, unde e? Link USD, ia să ne uităm. Dacă ne uităm aici la Link, da, e într-o mare acumulare această monedă de aici, din 2022, din 9 mai, de când și-a atins nivelul ăsta de bottom, ți-a reacumulat din 2022 până în 2023, un an și ceva în care n-a făcut decât asta, ceea ce se numește chop, nimic altceva. S-a făcut urcarea asta undeva în 22 și asta, ți-a pus un minim în urcare, ți-a mai pus un maxim în urcare și apoi din nou un minim în urcare aici, în ceea ce privește Link. Dar se acumulează din 2022, dacă ne uităm aici, mai până în 2025. Deci aproximativ 3 ani și un pic. 3 ani și un pic în care ăsta n-a făcut nimic. 3 ani n-a făcut aproape nimic aici, acest Chainlink. De acumulare aici, în regiunea asta. Aici s-a acumulat, deoarece prețul ți-a menținut, cu toate că volumele nu sunt atât de impresionante pe cât ai vrea în range-urile astea de aici, dar de obicei smart money îți acumulează în range-urile astea de low liquidity, în regiunea asta de aici. Dar ăsta, de exemplu, 3 ani de zile. Nu mai zic dacă te uiți la ETH și imediat o să ajungem și la el. La ETH aici, în care momentan la 2810 și arată binișor. De aici, la fel, 2022, iunie, 2023, 2024, 2025. 3 ani. 3 ani în care n-a făcut nimic altceva decât să-ți meargă în lateral. Bam, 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 bam. Oscilații. Ce s-a întâmplat aici? Din 2022 politica monetară a fost restrictivă. Restrictivă. Dobânzile s-au dus la cât 5,5% au fost. Foarte mari. N-ai mai avut risc, n-ai mai avut oameni care să vină pe parte de risc, n-ai mai avut performanță aici de la ETH, plus că ETH n-a mai avut ceea ce a avut în ciclurile precedente. De aici, de când a plecat, aici era nouă, desigur, mamă, smart contracts, frumos, aici reacumulare DeFi NFT-uri, bam, meme coin-uri, bubuială, n-am mai avut narativ aici, încă.
Dar când o va avea, istoria probabil se va repeta și narativa vine. Dacă ne uităm la cum arată aici, hai să ne uităm ETH și USD, mergem pe Coinbase ca să vedem volumele. Volumele în continuare decente, cât de cât, mai ales în ultima perioadă aici, în ceea ce privește ETH, cât de cât decente volumele. Am început ușor să urce aici volume, ok? Bun. Hai să ne întoarcem la ETH și imediat, da? Hai să mergem la dominanță. Mersi Mircea M, că ești membru aici de vreo 36 de luni. A început România-Italia la 1.21. Ați văzut ce problemă are România la fotbal? Problema României la fotbal e că nu poate să joace cu echipele mari. Nu poate pentru că acolo se vede de fapt valoarea. Multă lume zice jucați-l pe Mitriț. Ok, Mitriță e bun când joacă cu Cipru, deoarece face slalom printre jaloanele alea de la Cipru. Dar când intră să joace multe minute cu adversari care, dacă treci o dată de ei, nu mai trece a doua oară pentru că îți înregistrează ca ChatGPT-ul mișcările și le știe a doua oară când vrei să treci de el și te ia cu fulgi cu tot, nu mai poți. Deoarece acolo se vede valoarea de obicei. Problema României și mulți suporteri români așteaptă mult de la România este lipsa de valoare. Noi la Euro am avut pe un start bun, pe un traseu bun, pe o chestie, dar s-a văzut totuși. Cu Olanda am luat-o, cu Belgia am luat. Nu putem. Trebuie să facem o strategie să jucăm diferit cu țările mici față de țările mari. Trebuie o strategie acolo. Nu poți să joci la fel, să încerci la fel. N-ai cum, că ea nu te las. Îți fac pressing sus, să te duc, te-a nenorocit. N-ai cum. Și România nu e învățată să paseze. Aia ați învățat, ați spus, ne trebuie și nouă, ne trebuie Messi. Deci, ce ne trebuie? Și imediat ne întoarcem la BTCD. Ne trebuie să vină Lionel Messi în România să pupe niște copii. Să ducă să-i pupe. Cum l-a pupat pe Yamal. Sau măcar să-i atingă. Să-i atingă. Să vină Messi în academii să atingă copii. Numai așa se poate face. Ai văzut ce bine a mers cu Yamal. L-a ținut Messi în brațe, acum mai pun între cei mai buni din lume. Yamal. Bun. Mai departe, dominanța Batovina. Mulțumesc pentru explicațiile indicatorilor. Ne vedem la F1 Olanda. Cel mai probabil e posibil să fiu la Formula 1. Când e? În septembrie. Nu mai știu asta. Unde e? Sau la final de august. Da, pare că e la final de august. La Zandvoort, 29, 30, 31. Da, probabil da, la Zandvoort. Da, probabil o să fiu. Probabil o să fie mai mulți influencer la acel eveniment de cripto. La acel eveniment de Formula 1. Ace cred că o să vină și el. Bun, mai departe, 63-93. Dacă ne uităm aici pe dominanța Batovina nu ne lasă absolut deloc, cu toate că din nou a rejectat din nivelul de 64, în continuare agresiv în zona superioară. Încercăm din nou să vedem dacă ăsta este un maxim în scădere aici. La weekly în continuare arată binișor. Ăsta vrei să-l vezi ca să zici ok, și ceva în sfârșit se întâmplă ceva, maxim în scădere. Vrei să-l vezi sub 63 acum, săptămânal, închis sub 63 și apoi sub 62. Da, poate fi un început aici pentru dominanță. Dar pare că repetăm într-un fel 2024. La fel ca politica monetară. 2024 te-ai avut aici, vezi? Bam, urcare. Ai politica monetară mai nerestrictivă cu Trump aici venind și ai avut o corecție foarte, foarte mare. Posibil dată să fie și la fel, să vezi ceva de genul ăsta, undeva spre final de an. Dar eu zic că posibil să fie și mai devreme, gen august. Aici ar trebui deja să vezi nivelurile astea de aici pe dominanță dacă vrei să te pregătești de un altcoin season spre final, gen până în decembrie la 48%. Un 48% dominanță chiar ar fi bun pentru un altcoin season aici. Nu știu dacă ar fi suficient, dar ar fi bun. Bun. E greșită percepția mea că Ben e bearish pe orice în afară de BTC. A fost și pe BTC sau mesajele lui sunt prea subtile și nu le înțeleg eu. Ce părere ai? Păi el e Bitcoin Maxi, adică clar că poate fi bearish pe orice altceva, dar a fost inclusiv pe Bitcoin bearish când era la 25.000. El s-a așteptat la o urcare de-abia mai târziu, peste vreun an de zile în ceea ce privește Bitcoin, când era la 25.000. Atunci. Da, analizele lui sunt bune. În ceea ce privește calculele, analizele au fost destul de on point în ceea ce privește zona de altcoin momentan și imediat intrăm și la zona aia. El se uită mult la graficul ăsta și mulți se uită la graficul ăsta și iau graficul ăsta ca un Dumnezeu. Nu zic că nu se poate repeta aici, acest tot al 3 împărțit la BTC, dacă ne uităm la el aici. Nu poți să-ți faci planul că, domnule, aștepți până vine aici, că posibil să nu se întâmple. Dacă vrei să iei altcoinuri,
ok? Poate să nu se întâmplă și atunci îl înjur pe Ben Cohen. Dacă n-atinge ăsta aici, să vezi câte înjurături o să-și ia. Deoarece, dacă se întâmplă asta, ok, și vine înapoi în regiunea asta de aici, de aici, mulți vor aștepta range-ul ăsta. Și eu personal am așteptat la altcoin-uri multe range-uri de genul ăsta în ciclurile precedente și n-au venit. Doar ce au făcut bounce-urile mult mai rapid și apoi au avut urcările mult mai rapid și n-am putut să mă poziționez deloc în ceea ce privește unele altcoin-uri în ciclurile precedente. Okay? De aici. Dar da, dacă e istoria și n-ai o istorie mare, că asta e problema. N-ai o istorie mare. Ai avut două altcoins în 2017 și 2021. Ce istoric poți să faci pe așa ceva? Nu poți. E alba-neagră dacă mă întreb pe mine la nivel de dacă se întoarce aici și face bounce. Poți să vin aici și să stea aici încă 2 ani. Și ce am făcut? Cumpărăm aici ce am făcut. De asta trebuie să ai un plan întotdeauna relevant în ceea ce privește acumulările de altcoin-uri și să știi riscul. Cât poți să acumulezi altcoin-uri, că nu poți să ții tot portofoliul în altcoin dacă riscul tău e mic. Că n-ai cum. Okay? Că n-ai cum să faci asta. Dar din nou, dacă zici și te uiți la el în sfera asta, zici da. Dar dacă vine un 2019 aici, ceea ce n-am avut momentan, am avut această tentativă aici, dar n-a fost suficient. Dacă vine un 2019 de aici și vine până aici, ok? Vine până aici și ai undeva până în iulie 2026 urcarea asta. Dacă ai ceva de genul ăsta, bam, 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 și ai o chestie de genul ăsta similară cum ai avut aici. Și de-abia apoi se întâmplă asta. Ce se întâmplă atunci? De asta zic. Dacă te uiți și la volume, cumva volumele, uite, și asta e o analiză de făcut. Volumele sunt similare cam bottom-ul ăsta de aici. Uite, sunt similare aici, cam bottom-ul ăsta de aici. Acum poți să te gândești să zici, ok, nu mă ating de altcoin până când n-atinge regiunea asta. Poți să te gândești și la asta, dar pe urmă poți să te gândești, bă, dacă nu vine aici și faci asta. Dacă vine aici și faci asta. Ce facem atunci? Și faci așa. Poți să fac așa? Poți să fac așa. Îți dai seama. Poți să zic că Jerome Powell tăiem dobânda. Și pe urmă să vezi asta. Că n-ai niciun fel de narrativă pe altcoin-uri. Poți să întâmple și asta. Asta e bine să ai o narrativă, să ai o împărțire bună pe portofoliu. Momentan pare că încearcă un bounce aici, în nivelul ăsta. M-ar șoca să facă bounce de aici, mai sus nu m-ar șoca. Poate să vină și un pic mai jos, să facă bounce de aici, de exemplu, din mijloc, unde nu se așteaptă nimeni. Din range-ul ăsta și de-abia poți să facă asta, de aici, fără să atingă nivelurile astea de jos. Dar momentan, da, graficul poți zici că arată bearish, numai că nu mai ești atât de departe în ceea ce privește o posibilă zonă de subsol, în ceea ce privește acest total 3 împărțit la Bitcoin, în regiunea asta de aici. Okay? Pare că nu mai ești atât de departe de o zonă relevantă. Seamănă mult cu regiunea asta de aici, din februarie 2019, de aici. Aici te-ai gândit, nu? Bă, a atins zona asta, mai vedeai regiunea asta că nu era COVID? Nu știm, poți să filmezi direct de aici în sus, în regiunea superioară de 103. Dar da, ca să-ți faci un plan realist, zici ok, regiunea mea relevantă în care mă gândesc să acumulez mai mult altcoin ar putea fi aici, între 0,4 și 0,28. Un range mai mare, ok? Dar nu spui toți banii. Împarți 1, 2, 3, 4, 5 cumpărături în regiunea asta de aici în caz că atinge range-ul ăsta, ok? Bun, mai departe. Ben, e BTC Maxi, dar o să o dea în bară și nu am mai dat. Am mai dat-o, o să o mai dea în bară, eu am mai dat-o în bară, eu am mai avut dreptate, așa merg piețele. Bării a avut dreptate, a dat-o în bară, Buffett a avut dreptate, a dat-o în bară, oricine o dă în bară. Important e să te uiți la analize, să vezi dacă se pupă cu ce îți propui tu să faci aici. Hai să stăm la ETH. ETH, da, uite, a atins bine nivelul ăsta și oricum ne uitam la dominanță, ziceam că da, a atins bine. Dacă te uitai la dominanță, ziceai, da mă, uite, ăsta e nivelul. Nivelul ăsta de aici, 8,3 până în 7. Nivelul ăsta l-a atins bine și la virgulă a făcut bounce, da? Nu e de multe ori așa. Adică să nu faceți confuzie. Nu e de multe ori că ți atinge exact nivelul ăsta și de exact face bounce de aici. Mai poate să facă bounce și de aici, mai poate să ducă sub nivelul ăsta, adică nu e mereu așa în piețe. Dacă te uiți aici, asta era analiza. Următorul, dacă ar fi 11, ulterior probabil să facem mai sus. Ne uităm imediat la ETH și începem de sus în jos de data asta în ceea ce privește ETH. Nu începem cu ETH și terminăm cu ETH USD. Terminăm cu ce e mai bine pentru ETH și până la paritatea cu dolar. Okay? Bun, deci ne uităm aici, avem 10, 9, 6, 11, care ar putea fi un target și aici poți să te gândești la ceva rejectări. Seamănă mult cu 2019 din nou, încă n-am avut raliul pe altcoin pe care l-am avut în 2019 de aici, în ceea ce privește această urcare. Întrebarea e dacă mai vine vreun Black Swan ca în 2020. Poate să nu mai vină și atunci te duci direct aici, în nivelurile superioare, în zona asta.
pentru ETH și înapoi la 20, de unde a plecat. Volumele cât de acolo, dar nu poți să te uiți neapărat pentru că te uiți la o dominanță, deci nu e chiar wow. Ce ne putem uita ar fi la ETH BTC. ETH BTC care are același lucru. Dacă te uiți aici, din nou a făcut bounce într-un nivel critic, nivelul ăsta de aici, undeva la 0017, care l-a testat și a avut un reversal foarte frumos. Dar dacă te uiți aici cât a picat 79%. A mai făcut aici a picat 86% și totuși a revenit spre regiune superioară. Volumele cât de cât în creștere aici, o să luăm această săgeată, dacă ne uităm, ai până în 2.9, dar probabil 3.1, 3.2 aici în ceea ce privește dominanța, în ceea ce privește ETH-BTC. Deci mai bine, oricum am identificat din live-urile precedente că ăsta arată bine aici la nivel intermediar și la nivel micro și la nivel macro arată bine pentru continuări. Acum poți să observi că ăsta are tendință de a pune subsolul cu a mai retesta regiunea asta. Poți observa aici, a urcat în septembrie 2019, a pus bottom, a urcat până în octombrie și apoi a venit aici în decembrie, septembrie, octombrie, noiembrie, la 3 luni distanță, a venit, s-a retestat această zonă și de-abia apoi ți-a început urcarea. Va fi aici la fel? E foarte probabil să vezi asta. E foarte probabil să vezi asta la un moment dat. Ok, să vină să se retesteze, probabil să fie mai rapidă, nu neapărat în februarie 2026. Posibil să fie mult mai rapidă această corecție și de-abia apoi să se testeze zonele superioare, cum s-a făcut în trecut. Dar nu e mereu gen să vină să-ți facă dublu subsol. Poate să ducă direct, mai ales că hate-ul e mare, nu m-ar șoca să ducă direct. Doar ce hate-ul mare, aici n-a fost chiar atât de mare în ceea ce privește ETH. Dar aici hate-ul e mare pe ETH, lumea din nou este subinvestită, la fel cum a fost pe Bitcoin în 2023-2024, are sens să ducă aici. Și aici vedem dacă face V-shape correction, adică din zona asta să facă un V până în regiunea superioară sau nu ETH-BTC. Am o mai bine. La nivel de EMA-uri e ce vrei să vezi. La nivel de EMA-uri aici, dacă în zona cealaltă ești bullish când ține 9.21 EMA, ești bearish când ești sub. Se poate vedea, bam, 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 numai rejectări. Acum, în sfârșit, o posibilă schimbare de trend aici, mai ales dacă săptămâna asta închide peste 0.025. Și apoi ai 55 EMA, desigur, care vine în 0032. Deci 0032 oricum ai dau pe vară, e posibil să atingă, e posibil să atingă chiar 004 pe vară. Nu m-ar șoca. Până aici. Să vedem corecția de aici. Cum ai avut mutarea asta de aici din septembrie până în august, aici septembrie 2019 până în august 2020, aici să fie mult mai rapidă. Mult mai rapid să se testezi neoregională și de-abia apoi să ai corecția respectivă. Oricum ai dau, pare că ăsta mai are spațiu de manevră. Dacă te uiți la RSI, ziceam la RSI aici și de spot ETH, dar și de ETH BTC, că nu prea ajunge în regiunile astea de multe ori. Plus aici se poate observa că n-a fost aproape niciodată în range-ul ăsta pe weekly, la 23. Nici aici, în 2019, nici în 2018, nici când s-a lansat, nici niciodată. De obicei când îți face bounce de aici te duci măcar până în regiunea asta de aici, care nu-i departe, se poate observa, dar ulterior te duci până în range-urile superioare aici, în ceea ce privește paritatea ETH-BTC. Okay? Bine în continuare aici ETH-BTC, stocasticul e cel care îți dă cumva zi, bă, nu știu dacă mai arată de mult, mai are poate o mutare, aia, 3-2. Și apoi corecții. MACD-ul bine în continuare, are șanse tentative. La monthly nu mai zic, la monthly de-abia poate să înceapă aici povestea. Pentru ETH-BTC și la monthly încă mai are. Dar oricum mai zice, oricum cred că testează 2.932 pe ETH-BTC și vedem de aici ce se întâmplă. Bun, deci ETH-BTC bine aici pentru un bată, mulți zic că nu o să mai facă all-time high. Momentan graficul ăsta nu e bearish aici. Dar graficul ăsta nu e bearish. Bearish ar fi dacă ar pierde nivelul de 0016 sau dacă ar pierde, s-ar duce sub regiunea asta de aici, de 007. Și atunci, da, poți să zici, știi ceva, ăsta nu va mai face niciodată all-time high. Dacă se întoarce aici. Nu va face niciodată all-time high versus Bitcoin vreodată în viața lui. Dar atât timp cât luptă în range-ul ăsta, nu poți să zici să nu-i dai o șansă să facă all-time high la un moment dat. Versus Bitcoin aici să șocheze toată piața. Dar trebuie să aibă și o narativă puternică ca să bată Bitcoin atât de bine. Overall, adică înseamnă că dacă ăsta bate nivelul ăsta din 2017, mai bine țineai ETH decât Bitcoin, ok? Ca să se înțeleagă. Pe termen lung. Bun. UST.de ajungem și la el. Sol ETH ne-ar interesa. Mai bem niște apă și flotări. Ăsta e grafic interesant.
ETH BTC. Între timp, butonul de like este prietenul vostru, îl găsiți aici. Îl găsiți aici, ok? Îl găsiți aici. Puteți să vedeți 645, bam, apăsați buton. Bun, mergem mai departe, îl găsiți și aici. Am două deja. Bun. Solana ETH. Dacă ne uităm la Solana ETH, putem să vedem regiunea de 0,05491 aici, nivel relevant. Dacă a mai venit aici, se poate observa când piața performează cât de cât ok, această paritate e în cădere. Și se poate vedea de aici, din noiembrie 2024 până în decembrie 2024 ai avut un mini altcoin season. La fel și aici, când te-ai dus din ianuarie 2025 ai avut o mică tentativă la începutul anului. Pe urmă au venit tarifele lui Trump și bam, a făcut din nou up până în aprilie, care a fost din nou cumulat cu regiunea asta de aici de 009. Pentru Solana ETH. Și apoi din nou ești în corecție aici, piața din nou bine. La fel și în cazurile precedente, vezi 2024 iunie până aici ai avut niște urcări în range-ul ăsta, n-a fost prea bine pentru piață. Deci asta vrei să o vezi în jos și momentan este în jos și arată bearish, mai ales dacă spargi 0,053. Dacă vrei altcoin season, vrei să spargă regiunea asta, să ducă aici și vrei ca asta să întoarcă ulterior aici. Ok, Solana ETH, care deja este extins ca și mutare. Dacă mai vine și ETF-ul pe Solana luna viitoare, e coșciug. Pune pirostria pentru Solana din punctul meu de vedere. Dacă ne uităm la weekly aici, uite cum arată weekly-ul pe RSI. A spart nivelul ăsta, probabil se va întoarce aici. Deci nu, încă arată bearish ăsta. Stocasticul, să zicem că e singur care zice, bă, poate un bounce pe termen scurt din același nivel pe care l-am văzut până acum. Adică ăsta de aici pe iunie la un moment dat. Dar ulterior cred că îl sparge și arată bearish. Dar dacă vrei să mulți niște Solana în ETH, nivelul tău ar fi 0,053. Dacă pică nivelul ăsta s-a dus. S-a dus. Ulterior poate bounce, dar ulterior s-a dus. Probabil măcar aici. Dar asta e nivelul. Desigur mai aveai un red flag aici, în 0,07. Mai era un nivel de red flag. Bun, mergem mai departe. Deci Solana ETH arată bine. ETH down, dacă ne mai uităm un pic și îl găsim. ETH down, nu știu, nu mai există, ăsta nu mai e. Știu că era undeva. ETH down, ok. ETH down arată bearish. Asta înseamnă că spotul ar trebui să performeze bine aici. Asta probabil va merge mai jos, adică ăsta e un invers în general al prețului. Dacă ne uităm aici pe ETH down. Continuare arată bine. Bun, și hai să ne uităm și la ETH simplu acum. ETH simplu 2821. Eu zic că fiecare bounce al Bitcoin va duce și mai bine pentru ETH și în continuare mențin asta. Okay? În continuare mențin asta. Ce avem aici? Avem bottom-ul ăsta când lumea vă zicea să nu cumpărați. În range-urile astea de aici că merge sub 1000 nu s-a întâmplat, că de obicei așa se întâmplă. Vă ziceam că în proporție foarte bună, hai să ne uităm pe ETH-USD Coinbase, e bottom aici, pentru că văd în sfârșit ce trebuie, adică volumele. Țineți că ne uitam la volume aici când era la zona de 1380-1485. Targetul ăsta a atins, în prima fază era 1982, targetul al doilea a atins 2300 și targetul al treilea a atins și el aici 2836-2924. Se va opri aici din punctul meu de vedere? Nu. Poate să fie o zonă din nou, să zicem, o tentativă aici de reacumulare, cu poate ăsta un fake-out în prima fază, poate ceva de genul ăsta, dar ulterior va merge mai sus. Următorul target relevant ar fi ăsta, 3416. 3568. Și aici te-ai putea gândi că se fac manevre. Poate să vină manevra de mai jos, adică de aici direct. Nu știu ce să zic, nu pare că e atât de mare FOMO, sincer. Momentan. Vreau să văd FOMO mai mare. Ăsta e un V-shape foarte bun de aici. Market maker i-a mai explicat de ce țin prețul aici. Pentru a te forța să cumpere aici. În loc să fi cumpărat aici, te forța să cumpere aici. Mai îți face încă o mutare în sus ca să zică cei care așteptau să cumpere mai jos, să zică, bă, domnule, nu putem să vă lăsăm să cumpărați mai jos și pe urmă să-i forțeze aici să se panicheze să cumpere range-ul ăsta. Dar nici acum nu văd suficienți că ar fi la ideea că ăsta nu se va mai întoarce sub 2000 momentan. Și asta din nou duce la concluzia psihologică că îi poți să-i forțezi și mai mult toată ce vine aici. De ce? Din punct de vedere psihologic, în momentul când ai avut ETH aici și n-a urcat, aici toată lumea face FOMO.
Okay? Aici toată lumea face FOMO și zice, wow, vreau și eu ETH la 10.000, vreau să fiu și eu parte din povestea când ETH se duce la 10.000 sau vreau să fac și eu parte din povestea când ETH se duce peste all-time high. De ce nu? Știi, aici. Am fost prost, n-am cumpărat în range-ul ăsta. Și atunci, în momentul când toată lumea devine super bullish, dar n-am văzut. M-am uitat și eu pe internet, nu e suficientă de multă lume bullish aici. Momentan. Dar aici vor fi. Și aici poți să trântești cumva. Aici poți să trântești din nivelul ăsta. Ceva de genul ăsta. Nu cred că se întâmplă mai devreme, adică de aici. E și asta o probabilitate. Să trântească de aici. Dar aici trebuie să vină cumva niște știri negative ca să poți să-l trântești de aici. Un nivel bun de rezistență dacă te uiți în spate. Uite aici. Suport în regiunea asta din 2024 aprilie, suport aici în iulie 2024, rezistența aici, dacă ne uităm în august 2024, rezistență toată zona asta până în noiembrie 2024, ai spart nivelul ăsta, ai venit cu un week aici în 2926, da, e un nivel bun de rezistență, dar un nivel bun de rezistență în care știm foarte bine ce se întâmplă în cripto. Aici se shortează, nu? Aici văd ăștia, vin toată piața, zice, bă, eu aici shortat, îl shortăm înapoi. Și de obicei, au dreptate, dar mai târziu. Gen, se întâmplă asta, urcă peste nivelul ăsta, îți dă senzația, îți mai stai aici un pic și de-abia apoi face asta. Ok? Și vedem dacă vine și retestează nivelul ăsta de aici, 1948, dacă retestează pe 1700, dacă se oprește în 2000, rămâne de văzut aici. Dar minim în urcare probabil va face și de-abia apoi probabil va face all-time high. Asta e cel mai bun scenariu. Cel mai bun scenariu de încredere pentru mine. Acum mai e scenariul să ducă direct de aici. E și asta o altă durere pe care poate să o facă piața. Pe asta cu să rejectezi de aici, să mai stea, să mai dau bordul. Nu știu dacă momentan, deoarece prea mulți vor să cumpere aici acum. Ok. Nu știu dacă miroase bine să le dea acum aici. N-ar mirosi extraordinar să vedem asta. Să vedem urcarea. Să vedem corecția acum în regiunea asta de aici. Ar mai fi scenariu în care se duce direct în all-time high. S-a mai văzut, da, direct all-time high de aici. Și atunci e durere mare. Ăsta ar fi cel mai dureros scenariu. Ca ETH să ducă direct aici în all-time high. Adică să facă direct all-time high aici. Adică niciun pullback, nimic, absolut nimic. Din zona de 1400 să ducă direct aici. Și să fie doar ETH. Bitcoin să stea 110.000, altcoinurile moarte, ETH și all-time high. Ar fi cel mai dureros scenariu pe care l-ar putea vedea piața, deoarece, din nou, lumea este subinvestită în ETH, cum a fost în Bitcoin. Credeți-mă, mulți au vândut, au plecat, au mutat, au dres, nu mai vor să țină. Bum, rachetă. Bun, acum, care e planul meu? Planul meu e să vând 5% și am explicat de ce. Știu că lumea face mișto. Daniel, nici ai cumpărat 1700 cu media la 1500 să vinzi în regiunea de 3000, urcă peste 3000. Da, am explicat de ce. Pentru că sunt 90% în piață public, da? Public, nu așa, pe lângă că da, că dregem, că fac. 90% eram aici. 90%. 90% e mult. Este mult pentru mine personal. De asta, dacă urc aici, o să vând 5%. N-am vândut deloc ETH. Deloc. Doar am acum. 5% o să vând aici ca să-mi urc măcar cash-ul spre 15-20%. Ca să stau ok în caz că se întâmplă asta. Ce cred eu că se va întâmpla. Să stau ok. Okay? Acum dacă nu se întâmplă asta și vine aici și urcă, se duce rachetă, mai am de vândut. Nu e niciun fel de problemă. N-are piața suficient cât ETH am eu de vândut în zonele superioare. Okay? Dar macro e bine. BlackRock acumulează, retail-ul plânge. De ce nu mai îmi crește ETH-ul? Da, ok, bine. Gigel cu 0,1 ETH. Bun. Mai departe, Daniel, dar tu nu vrei la baie timp de 3 ore, ești robot. Poate sunt, cine știe. Nu-s 3 ore. Sunt 2 ore și 29 de minute. Like-ul aici. 682. Dacă ne chinuim un pic îl ducem în 700. Dacă ne chinuim un pic și mai mult îl ducem în 1000. Dar aia ar fi cam greu. Vine bubuiala, vedeți știre ce apare imediat. Ce știre? Care știre? Cred că e RIP Crypto, nimic nu mai mișcă. Vindeți acum până nu e prea târziu. Adrian, uite, Adrian, depinde. Să știi că și ăsta e sfat financiar, Adrian. Dacă zici să vândă lumea. Te caută lumea pe urmă, nu mai înjură pe Daniel, îl înjură pe Adrian. Că n-au prins și ei gain-urile. Are ploască. Zice Vasile. Exact. Bun.
Ne uităm și pe ZK Sync. UST.de, da, ajungem și acolo imediat. UST.de. Un live complet și îl ținem pe analize financiare în mare parte, dar mai și ducem discuțiile și în altă parte câteodată. Uite, am luat niște fise din Vegas aici. Vezi, fisa de poker din Vegas. Facem așa. Cred că se vede bine acum în Las Vegas. Bam, sunt de 5. De 5 aici, am mai multe pe aici. Mă joc în timpul live-ului cu ele ca să vă enervez. Iauzi, s-aude? Iauzi, cred că s-aude. Bam. Dacă mă joc în timpul live-ului cu ele, imediat s-aude. Imediat. Bun. UST.de. Păi zi-mi tu cum arată UST.de. Cum arată aici? Ia zi. Cum arată? Cum o arată? Cum adică? Cum adică boți, tiriboți, USDT.de? Păi arată bearish și bullish pentru piață. Îl refacem dacă vrei, dar avem targetul ăsta la 2.49, avem targetul ăsta la 1.95. Dacă ne uităm aici, altcoin season nu pupăm până când nu pică sub 3.72. Vă zic de pe acum, v-am zis și în trecut. În 3.72 probabil și all-time high RTH și altcoin season. Până atunci, nu. Până atunci, durerea continuă. Atâta timp când nu urcă peste nivelul ăsta, UST.de să găsească suport la timeframe de săptămână, e destul de simplu. Bearish, ok? Maxim în scădere aici, de fiecare dată când urcă, piața își revine imediat. Bine, ok? Bine. Asta probabil la USDT.de aici. Asta probabil vom vedea mai devreme sau mai târziu la UST.de. Deci e bearish. Termen scurt, ce-ți confirmă aici UST.de? Că ai putea vedea o mică urcare, îți confirmă. Avem 4 ore. Da, 4 ore cumva se pupă cu ce am zis mai devreme, că Bitcoin ar putea corecta un pic dacă ne uităm și asta ar putea urca înapoi cu încă un week în nivelul de 4.7, 4.8, în nivelurile astea de aici. După cum arată. Nivelul de 4.97 ar putea fi din nou în cărți. Da, ulterior probabil va găsi din nou rejectare și ulterior va merge mai jos. Cu 900 live tu vrei 1000 de like-uri. Păi au fost peste 1000 mai devreme, au fost 1100, cred, trebuie să mă uit în stats. Au fost 1100. Dar mai vin, mai pleacă. Adică nu 941, mai vin, mai pleacă. Oameni noi, oameni vechi. Aici, 717 like-uri. Au fost la pic. Nu-l văd aici. Nu-l arată. 1100, cred că ea. Da, vreo 1100 au fost în pic, cred. Vreo 1100 mai devreme. Bun. Mergem mai departe. Deci am zis UST.de. Bine. ETH ne-am uitat mai devreme, dar ne putem uita și acum pe ETH, mai pe timeframe-urile mici. Și ETH a atins targetul, e normal aproape. Mâine este joi, analiza data trecută a fost la virgulă, o puteți vedea aici. Ok? Și acum și-a revenit, a venit din 2584, chiar 2625. A retestat zona de jos, s-a oprit în 2393 și a avut din nou bounce aici. O reacumulare bună. Acum vedem dacă ăsta e fake out aici și încearcă poate ceva de genul ăsta înainte de urcarea respectivă. Asta vom vedea numai dacă ăsta pică înapoi sub 2626. Atunci ăsta e considerat fake out. Va veni probabil, va face încă un fake out în zona inferioară, dând senzația că se duce în 2000 și prinzând în capcană și mai mulți urși care vor deveni urși imediat și abia apoi va face mutarea respectivă, nu știu, pe durata verii, nu știu, după 25 iunie-iulie, în nivelul ăsta de aici. Și e un scenariu cât de cât plauzibil, având în vedere că Bitcoin e un pic corectiv. Da, vrem să vedem dacă ține nivelul ăsta de aici în prima fază pentru ETH. Nivelul fiind, să vi-l și zic, nivelul fiind 2689-2622, care probabil îl va testa după cum arată momentan aici. Probabil va încerca să testeze nivelul ăsta în sub 2700. Răbdare cu ETH, răbdare. Sparge zidul ăsta de aici, din nou probabil va avea o reacție. Zidul roșu aici în ceea ce privește ETH. Dacă aveți super chat-uri acum, lăsați-le.
Pentru că nu mai stăm mult, nu mai stăm mai mult de jumătate de oră. La weekly am zis bine, în continuare bine la weekly ETH-ul, atâta timp cât ține 2400-le e ok la weekly. RSI în continuare arată fenomenal de bine cu tentative spre zonele superioare, mai ai timp, arată bine, constructiv la weekly. Stocasticul e singurul care îți atinge un pic zonele superioare, la fel ca la Bitcoin aici, dacă îți atinge nivelul de 98 și vezi 3000 plus, probabil corecție de aici. Iar MACD-ul noi l-am identificat primii aici, foarte bine, sellerii epuizat și în continuare bine, există buyeri în continuare, există putere de buy aici. Chiar că Bitcoin corectează mai jos, ETH probabil va reacționa pozitiv imediat cum Bitcoin își va reveni, probabil. Dar șanse bune. Bun, deci ETH-ul în continuare bine, ETH-ul e o mare parte din portofoliul meu. Apropo de portofoliu, până la final de săptămână cred că vin toate pe Patreon, inclusiv cel de risc, inclusiv cel de acțiuni, inclusiv cel de bază. Am destul de multe ETH, probabil merge spre 30% din portofoliu. Rămâne de văzut, vreau să-l mai văd încă o dată, procentajul. Bun, da, un pic bearish aici ETH, probabil mai jos pe termen scurt, dar nimic super mega wow. Hai să vedem Solana. Mergem și la piețele financiare imediat. Solana și ea un pic aici, a testat 167, mai slabă decât ETH și s-a găsit rejectarea, probabil va veni 158 aici Solana, pe termen scurt, 158-159, poate 157 cu bounce. Cel mai jos o văd la 154 momentan. Dar și Solana a testat. V-am zis data trecută că va testa 141. A testat bounce și acum probabil va veni în range-ul ăsta de aici. Are de închis niște gap aici. Solana. O dată cu Bitcoin probabil ceva corecție. Am pus azi din Patreon și imediat o să vă pun și vouă link-ul din Patreon. Tot ce trebuie să faceți ca să vedeți doar postarea asta e să fiți abonați free în secțiunea de Patreon și vă arăt imediat despre ce vorbesc și vă pun pe chat. Vă pun pe chat imediat. O rimă am făcut iar. Bun. Ar trebui, dacă mă retrag din cripto, mă bag pe rime. Bun, am pus asta, analiză macro și previziuni inflație SUA, CPI, impact asupra Bitcoin și Ethereum 11 iunie 2025. Putem să vedem aici reacțiile, desigur astea sunt mediane, aici la un 2,4 CPI trebuia să vedem Bitcoin la 113.000, l-am văzut doar la 100, cât 10, cât a fost. Undeva pe acolo, prin nivelul respectiv, n-a atins targetul respectiv, bine că n-a fost 2,6, că atunci era o corecție mai mare. Dacă ne uităm și la ETH și aici, la nivel de 2,4, unde este ETH-ul? Unde este ETH-ul? Aici, la nivel de 2,4, 2925, asta a fost în target. Asta a fost în target, dacă ne uităm la ETH-USD, asta a fost în target. Ia. Cât a fost aici pe urcare? ETH-USD pe Coinbase, cât s-a dus? 2877, aproape, n-a fost, targetul era un pic mai sus, era la 2900 și un pic. 2900 și un pic, dacă ne raportăm la target pe analiza asta. Bun, și ziceam, de ce contează acest scenariu, dacă ne uităm aici, bun, ziceam, de urmărit în cazul confirmării acestui scenariu. Scenariul era cu, totuși, un CPI la 2,5 și un core la 2,9, asta era opinia mea personală de așteptare. Am zis că având în vedere că acesta este prima lună cu date relevante pentru a reflecta efectul tarifelor impuse de Trump, piața va interpreta această raportare ca ușor creșterea inflației, ceea ce pare că da, asta în final asta face. Chiar dacă în ansamblu trendul rămâne descendent, acest context ar putea genera anumite corecții pe termen scurt. Mai e și PCU, care și el va veni probabil săptămâna asta spre final, Price Producer Index, chiar dacă de regulă raportările CPI au avut un impact pozitiv asupra prețului în ultimele luni, de această dată însă există riscul unei volatilități negative imediate. Cu toate că prețul a urcat un pic, pare că în final ajunge 108.357, 108.695 și Ethereum 2.690, 2.709. Pare că în final a ajuns acolo, deoarece vorbim de raportarea din ziua respectivă, adică se înregistrează pe prețul din ziua respectivă, chiar dacă, să zicem, raportarea a fost mai bună. Piața cumva n-a interpretat în scenariul respectiv. A interpretat că cumva inflația încă este prea ridicată și nu se va tăia dobânda. Plus că vedem și probabil PC-ul. Ia să ne uităm aici, să vedem când vine asta. Să ne uităm la PC, cred că joi, mâine, poimine, ia să ne uităm. Când știu că a zis JP Morgan ceva de el. Unde?
Da, uite, Producer Price Index month over month, o vedem aici, prognoza 0,2. Cumva JP Morgan se așteaptă să fie asta mai mare, acest Producer Price Index month over month aici, se așteaptă să fie mai mare și poate de asta avem momentan această corecție. Plus nu știu dacă a mai zis ceva Trump, îmi ziceți voi pe chat dacă a mai zis ceva, nu pot să fiu atent la tot. Ia să vedem. Los Angeles Mayor, curfew will go on as long as needed. Da, deci încă e curfew în Los Angeles. Zice, I want to speak to Trump. Ok. US Senate votes to advance Genius Act, Crypto Stablecoin Bill. Ok, trece această lege pe stablecoin-uri. Best Ascon report, he called Musk a fraud, fake news. Deci nu a zis asta despre bunul nostru prieten Elon Musk. Elon Musk care ne vrea binele tuturor pe această planetă, desigur, și numai binele. Bun, mai departe. Ok. Bun, mai departe. Ce mai vreți să mai analizăm aici? Cum stăm pe Fear and Greed? Tot la mine pe canal puteți găsi Fear and Greed, îl găsiți în zona de jos, e 72. Uite, dacă apăsați nu-l vedeți, de fața mea nu-l vedeți. Ne uităm la Fear and Greed, o să fie pus la dashboard, dar dacă ne uităm aici putem să vedem că suntem la grid. N-ai vrea să faci prea mult business aici, având în vedere că suntem la grid. Am fost o lungă perioadă în zonele de jos în care puteai să faci business. De exemplu aici, în februarie, de exemplu aici, în aprilie. Și aici era un semnal în aprilie, dacă te uiți, minim în urcare pe Fear and Greed. Aici ne-am dus până în regiunea asta, superioară, un 71 și acum corectăm un pic. Tot bine. Tot bine momentan la nivel de Fear and Greed, dar în regiunea asta verde, Pe on-chain nu ne-am mai uitat de mult, dar poate facem data viitoare. Mâine mai faci live? Nu. Ionica, mâine nu mai fac live. Mâine este joi. Mâine voi posta un video pe politică. Apăsați butonul de subscribe, politică, dar și de taxe, de România, de multe chestii interesante. Deci apăsați butonul de subscribe și clopoțelul pentru a fi notificat pe acel video sau intrați în Discord, îl aveți mai jos gratuit în secțiunea de descriere, aveți acolo toate linkurile. Bun, stăm un pic la grid, aici se poate observa pentru piață. Bun, nu ziceam Solana, că eram la ea. Solana la un macro, dacă ne uităm și la hype imediat. Mai închidem niște linkuri de aici. danielniță.ro, faceți cont, danielniță.ro. Poate nu intrați. Bun, dacă ne uităm aici 163.13 pentru Solana. Hai să ștergem acest grafic mirific. Momentan are niște probleme la 9.21 EM, deci trendul nu mai e atât de puternic. Uite, trend puternic aici pentru Solana. Poate observa de aici, din $19, a urcat 9.21, a ținut inclusiv aici, a ținut 55 EM-ul, a avut încă urcare, a spart 55 EM-ul, red flag. Red flag, pentru că nu ți-a ținut regiunea, s-a testat 200 și acum stă un pic în lateral. Ca asta să fie bullish, trebuie să urci peste 182 la weekly. 182, poate un pic mai sus, nivelul de 189 ar putea fi relevant. Ar putea fi relevant aici, în caz că urcă peste nivelul ăsta, atunci poți să te gândești la lucruri pozitive. Până atunci pare că va corecta. Mult nu neapărat, probabil va corecta dacă ne uităm la nivel de price action până aici, până în 153. 153, poate 144 încă o dată și vedem de acolo încă un bounce. Dacă ăsta e un început de trend bearish, vom vedea așa. Vom vedea de-abia când face asta. Când vine aici, face asta și face asta. Atunci da, putem vedea. Bun. Mai departe, vedem ce urcă azi. Dacă ne uităm Ravencoin ăsta e interesant de văzut când atinge regiunile astea, la fel ca GAS, GAS de la Neo când atinge range-urile astea. Uite, volum aici în 2020. Okay? Bine, asta e bun de vândut când urcă peste 0.032-0.04. Urcă peste nivelul ăsta, îi zici papa, la revedere aici. Acțiunile urcă, Starbucks urcă un pic, nu știu de ce, dar oricum arată bine Starbucks. Reacumulare aici în Starbucks. Dar asta este, uite, ETH BTC e pe verde, ce să vezi, ETHD este pe verde și cam atât. XLM BTC mai e pe verde. XRP BTC
Mai e un pic pe verde. Da, cumva a atins targetul ăsta și am văzut corecția imediat. Aurul pe verde. Aici nu știu de ce, dar pare că ceva se pregătește iar, având în vedere că aurul din nou este pe verde aici. Astăzi și din nou reacumulează. Mai e de uitat la Silver Gold Ratio. Cumva arăta bine, acum pare că dă un pic înapoi. BNB în continuare stă bine aici versus BTC cât de cât euro. USD un pic la top, înseamnă că USD DXY probabil va pune un bounce și mereu îl pune înainte de FOMC, adică săptămâna viitoare. TLT-ul corectează, dar să ne raportăm la cripto. Totul pe roșu, în 2803, deoarece Bitcoin corectează. AVL și el bine aici la macro. Foarte bine, foarte bine. Nici măcar n-am mai testat regiunea, s-a dus direct în zona superioară. Foarte bine AVL atâta timp cât ține nivelul de 247. Bine, nu mai zi de nivelul de 275. DXY în continuare, vai mama lui, dar probabil înainte de FOMC va încerca o urcare în nivelul ăsta de 99, poate 100. Ulterior, când se vom mai tăia dobânzile, vei vedea sub 97 și vei vedea 94, 93. Hai țineți minte că văceam că e topul pe dolar aici, în range-ul ăsta. Nasdaq-ul și el pe roșu, mai departe, nu știu ce nu-i convine la Nasdaq, dar o să ne uităm imediat pe el. Total market cap corectează, BNB-ul corectează, dar nu atât de mult. Încă o monedă bună la nivel de acumulare macro. Pare că e chestiune de timp până când va vedea zonele superioare de aici. Bun, Silver corectează după ce a avut o urcare, un grafic de ținut pe radar, probabil ăsta mai devreme sau mai târziu va testa 43. De ținut pe radar aici, dar pare corectează un pic pentru că aurul urcă azi. Da? Tot bine. Tot bine. Polkadot corectează un pic, vorbea lumea de Polkadot, ne uităm un pic la el. Trebuie să urce peste 4.3, din nou la rezistență. Ulterior crezi face 6, 5, poate 9, dar trebuie să ne uităm la weekly la el, ia. Weekly în continuare, macro reacumulare din 2022, același cred, 3 ani. 3 ani aici cu niște volume, ce-i drept. Adică nu e chiar rău dacă te uiți. Ai volum aici, un pic mai mic, dar totuși volume bune în nivelurile astea de jos. Ulterior, din nou, cred că va avea o reacție în zonele astea și poate chiar în zonele astea, de aici de sus, acest Polkadot. Hai să ne uităm la Super Chat-uri, să nu mă înjure lumea. Am dat și data trecută. Dacă cel care dă data trecută de Super Chat ești aici, dă-mi unul foarte mic, pentru că l-am văzut pe final data trecută când mi l-ai dat. Ok, bun, dacă ne uităm aici la Super Chat-uri, ca să nu mai mă înjure lumea la ele, bun, hai să le luăm de la început. Am zis Moderno Cristian, bine a venit în categoria de membri. Ce e sigur, debitul verbal în fiecare an face 2x. Este sau nu este? Nu știu, cred că am luat-o un pic mai ușor în unele chestii pe care încerc să le explic mai ușor. Dar da, dau multe cuvinte în aceste 3 ore. Salutări din Timișoara, Japane Constantin, salutări. Daniel Cecosti mai bit, hai cu AVE la peste 1000 și la peste 100. Eu zic că se va întâmpla aici, mai devreme sau mai târziu, și la AVE și la Link. La AVE ne-am uitat mai devreme, arată bine, și la Link ne-am uitat mai devreme, dacă ne uităm aici, arată bine la nivel macro. Targeturile rămân aici, din nivelurile astea de acumulare rămân targeturile pentru Chainlink în zonele superioare de all-time high, 67 până în 87 și posibil chiar 100 aici în ceea ce privește Chainlink. Da, bine, acum vedem cât stă în regiunea asta de acumulare. Poate e bine, mai ales pentru cei cu capital mic. Mircea, mersi, membru de 36 de luni, o analiză pe ARB. Facem ARB USD. Arbitrum. Bun, Arbitrum, din nou, cred că și ăsta va lua lumea prin surprindere, la fel ca ETH. Încearcă un bottom aici din răsputeri, acest Arbitrum. Încearcă un bottom din răsputeri în regiunea asta de aici. Întrebarea e dacă mai faci o dată asta înainte să vină în 76. Eu zic că 76 e target pentru asta. Arată binișor. Timeframe-urile mici, un pic bearish aici. E posibil să vezi încă o corecție și mai sus ulterior. Dar bine, cred că ulterior vei vedea 47 și ulterior 77. Și vedem de acolo. Trendul ți-l poate schimba peste 47 și atunci ai avea chiar până în regiunea asta de $1 plus în ceea ce privește arbitru. Volumele sunt acolo. Ceea ce e bine aici pentru arbitru, pare și pentru asta chestiune de timp până când vei vedea asta, pare zona de capitulare aici pentru arbitru în range-ul ăsta. Pare chestiune de timp până când vei vedea o reacție mai mare aici pentru arbitru și pare decent pentru un bottom. Din top ai un minus 89%. Decent pentru regiunea de bottom. Termen scurt un pic bearish, termen median un pic mai sus.
Mâine în Patreon facem mega market update, din nou live, aproximativ 2 ore jumate, în care puteți lăsa cererile voastre în secțiunea de Patreon și se vor face cereri sau analize sau acțiuni sau metale sau orice trecem prin ele de fiecare dată mâine după amiază. De obicei este joi. Bun, și mâine foarte probabil să mai pun niște poziții de trade. Am deja una de ceva timp, dar n-a atins pe ETH. Posibil să o urc mâine. Bun, mergem mai departe. Deci ARB-ul l-am făcut. Theta, Defcon. Noi să ne uităm la Theta dacă mai poate face ceva vreodată în viață. 0,79. Cum a urcat un pic în 0,83, cum și-a luat-o în cap aici. Pare că pe termen scurt vrea din nou corecție în nivelul de 0,079 în cap, 0,077. La weekly mă interesează. Încearcă aici, încearcă. Volumele cât de cât acolo. Ai avut deja 2 urcări pentru ea, nivelul ăsta de 3,2. E posibil măcar să ai încă o urcare în 1,7 dacă nu mai face all-time high peste nivelul ăsta. Eu zic că în continuare sunt șanse aici și ți acumulează din mai 2022 același 3 ani de zile de nimic pentru Theta, decât sus, jos și depresie. Termen scurt, asta, termen median probabil va face asta. Ok. Asta e analiza pe Theta. Mai departe. Hai să ne uităm la U și apoi mai analizăm ce mi se pare interesant. USD. Imediat îl facem pe cripto. Ia. Să ne uităm la U. 008 aici. 008 dacă ne uităm la U. Știi ce aș vrea să văd de la asta? Nu e rău graficul ăsta. Ți-a spart structura asta de aici de piață din nivelul de 10 cenți. Ăsta aș vrea foarte puternic să-l văd peste 10 cenți și apoi probabil ăsta e fake out și atunci ai target înapoi în nivelurile superioare. Binișor, dar vreau să-mi reia nivelul ăsta și atunci da, am eu asigurarea că ăsta e fake out și merge mai sus. Am văzut de multe ori chestii de genul ăsta pentru altcoin-uri. Și e bullish dacă îți rea 10-11 cenți aici. Momentan și ăsta, probabil corectiv, înainte să facă asta. Dar probabil va face asta după cum arată momentan. Bun, mai departe, atât. Bun. Alt season, zic că sunt șanse mai repede după 20 iulie decât acum. Acum pare că iunie ar fi o zonă de tranziție. Iunie nu e printre cele mai bune luni pentru cripto. Istoric. Bun, dacă ne uităm la Bitcoin în continuare, aici niște selleri babani veniți de nicăieri, a venit un pic mai jos. Un poco mai jos. Bun, auzim ce face Pengu. Pengu, sincer, va duce nu numai ciclul ăsta, ci va duce și mai sus. Per probabilități, acum na. Pengu e printre meme-urile alea care probabil vor trece prin cicluri. Cum a trecut Doge, poate și SHIB, poate și altele, probabil noua adiție va fi acest Pengu, dacă ne uităm aici. 0017. Sincer, o să mai iau o poziție în Pengu, am doar la farmat, dar o să iau o poziție mai reală ca să-l mut în portofoliu de risc, că momentan nici n-apare acest Pengu. A avut această corecție, întrebarea e dacă e suficient sau chiar mai vine până în 006. Ar fi frumos să mai vină aici, aici aș vrea 006-0051. Nu mă grăbesc momentan, vreau să văd reacția de aici. Dar ulterior cred că asta va fi cât de cât interesant pentru mai multe cicluri de jucat acest Pengu. La nivel de marketing, la nivel de meme coin-uri are. Acum nu o să-mi pun speranța de viață în Pengu. Asta ca să fie clar. Weekly-ul cât de cât interesant, dacă ar putea închide peste 00182 ar fi bun, dar nu se schimbă nimic până când nu închizi peste nivelul ăsta. Ca să fie clar, nivelul ăsta fiind 0011325 un weekly. Dacă ne uităm și la EMA-uri, același lucru zici. Vrei să intri peste 21 EMA. Dar de îndată ce vei urca peste nivelul ăsta, rachetă probabil se va duce aici, imediat după. Întrebarea e dacă în primă fază corectează aici sau nu. Hai să ne uităm un pic la ceva indicatori. La Pengu. În continuare bine e RSI-ul structural, daily-ul, timeframe-urile mici par un pic sub asediu, e posibil să-ți corecteze înapoi în range-ul ăsta încă o dată și vedem după. Hype-ul l-am pierdut la 10, nu e niciun fel de problemă, dacă l-ați luat la 10, felicitările mele, decizia a fost a voastră. Aici o reacție foarte bună care mi-a amintit de Solana, cred că aceeași market maker are. Mi-a amintit de Solana, mutarea asta de aici pentru Hyperliquid.
Hyperliquid care în continuare e interesant, ulterior probabil peste 100, întrebarea e dacă mai vine măcar la niveluri interesante, 24, 21, nivelurile astea de aici, care ar putea fi interesant. Un pic bearish pe termen scurt, această candelă e una de corecție, probabil termen scurt va corecta înapoi în 37, după cum arată momentan. Farcoin, ne putem uita și la Farcoin, chiar dacă nu sunt fan, dar graficul nu arată așa de rău. Hai să uităm la volume. Volumele nu le putem găsi pe cripto, dar nici ăsta nu arată rău. Nici ăsta nu arată rău, nici acest Farcoin aici. Da, e ceva care poate să fie legit sau este doar pompat artificial acest Farcoin. Dar nu arată rău deloc. Atâta timp cât ține 0,087, probabil va încerca din nou all-time high acest Farcoin. Nu e rău, nu e rău. Care e nivelul care poți să zici la Farcoin că e nociv? Nivelul de 0,073. Dacă pică sub nivelul ăsta, probabil se va întoarce aici, în 0,15 imediat după. Dar până atunci Farcoin arată bine. În acest ciclu cred că altcoin season va veni când nimeni nu se va aștepta. Păi mereu a fost așa, inclusiv 2021, inclusiv 2017. Mereu a fost așa, adică nu e nimic nou din punctul meu de vedere. Da, asta bun. Grass aici nu mă coafează momentan, chiar dacă weekly-ul arăta cât de cât reacumulare. Da, aș vrea măcar sub $1. Adică mi se pare prea sus. Dacă face un sui și corectează până nivelurile astea 0.29, 0.23, da. La fel și Walrus. Nu mă grăbesc aici la Walrus. În sub 37 de cenți vorbim, până atunci nu. Hai să uităm și la sui, dacă toți suntem aici. Sui. Sui, un pic de distribuție în range-ul ăsta. Nu s-a dus până aici, a testat doar până în 2.86, n-a mai testat 2.47, dar momentan un pic distribuție, n-a mai putut să urce peste 3.52. Probabil se va întoarce măcar în 3.3, dar probabil 3.1. Hai să vedem la weekly acest sui, ce se întâmplă cu el. Weekly în continuare cât de decent, atâta timp cât ține nivelul de 3.2, dar sunt un pic bearish pe el aici, mai ales dacă pică sub 2.91. Probabil ăsta va corecta până în regiunea asta de jos de aici, de 2.23. Mențin în continuare că ăsta probabil va veni aici, înainte de orice bounce un pic mai mare. Bearish pe sui aici. ENA, zice lumea pe chat, ne uităm la ea imediat. Bun. ENA. Nu încă. Ai niște sellere aici pe ENA. Nu încă. Până când nu-mi reia 42 de cenți măcar, dar eu zic chiar un pic mai sus, gen 46, nu-s convins. Cred că ăsta va mai face ciop aici o perioadă și poate chiar va face asta înainte de o mutare în zona superioară. Zberiș aici pe ENA în zona asta și nu mă grăbesc la acumulare. Am ceva, dar nu mă grăbesc. Nu mă grăbesc, doar cea media bună pe aici. Nu mă grăbesc la Etena aici. Dar în continuare nu pare. Pare că mai repede vrea să facă nivelul ăsta și încă un bounce și vedem de aici dacă poate să mai urce peste nivelul ăsta sau nu. Dar pare că mai are încă o încercare aici. Bun, altceva. Ce mai vreți să mai analizez? Pancake. Nu mai bine Uniswap. Că arată mai bine. Uniswap cred că e mai bine de analizat. Oricum, graficul ăsta v-am să-l puneți parada de la Uniswap aici. Că arată cât de cât interesant. Și asta era ideea pentru Uniswap. S-a dus mai repede în zona superioară decât mă așteptam. Încă e posibil să vezi ciop până când vezi un 20, cel mai probabil de la Uniswap aici. Până când nu trece de 9.3, în continuare bearish, dar măcar scoate capul. Probabil vei vedea ceva de genul ăsta de la Uniswap. Dar ulterior probabil vei vedea zonele superioare. De Syrup, ok, mersi că mi-ai reamintit aici de Syrup. Scuze data trecută, dar ai dat foarte, foarte pe final. Foarte pe final. Syrup 0.32. E o intrare bună. Dar nu știu dacă ăsta e tot graficul, pe ce-l găsim. Pe Binance ăsta cred că e, pentru că e nou. Cel puțin așa pare. 0.32. Ce aș face eu în cazul tău aici? Nu știu cât de mare este poziția, dar ăsta poate să mai meargă. Aici un week în regiunea asta de 0.91. De obicei astea îmi închid regiunea asta și de-abia apoi îți corectează foarte agresiv. Ce aș face? Fie aș marca un 10% profit aici și aș pune un stop loss în 0.32. Dar aș pune, poziția asta n-are voie să-ți piardă bani. Să întoarce în 0.32, la revedere, șansele sunt din nou să facă asta după și n-ai vrea. Sau măcar să diminuezi poziția dacă e prea mare. Eu aș lua un 10% aici, având în vedere că dacă ai intrat în 0.32 acum ai un 58% și restul aș încerca pe parcurs până într-un $1. Până într-un $1 aș ieși măcar 50-60% până aici.
targeturile astea de sus. Dar în continuare arată bine. Fiind nou, e foarte greu să ai o analiză pe așa ceva. Dacă ne uităm termen scurt, probabil se va întoarce aici, în 0.45. Adică arată bearish termen scurt. Dacă te referi la termen scurt, arată bearish. Adică nivelurile astea, probabil, 0.45. La nivel median, ăsta în continuare poate să închidă week-ul ăsta până aici. Dar asta sunt nivelul de sell, toate, până într-un dolar. Pe ăsta. Măcar 50-60% aș ieși aici, în nivelul ăsta, dacă l-ar atinge, ca target. Dar aș ieși și un pic aici. Pentru a diminua riscul din nivelul ăsta de 0.31. Dar poziția asta n-are voie să-ți pierdă bani. Atâta timp cât ai stop loss-ul 0.32, mai e și chestia că poți să lași poziția până aici, să pui stop-ul 0.32 dacă nu e poziție mare. Și zici, bă, o las până în zona asta, că atinge bine dacă nu. Dacă vine aici, aia stop loss și papa, la revedere. Dar momentan arată un pic bearish short term, median posibil mai sus, după cum arată. Maker s-a dus rachet. Ia. Maker. Da, dar tot nu e un grafic rău Maker aici. E și un grafic vechi, reacumulări mari, la fel ca Chainlink. Da, probabil ulterior regiunea asta. Dacă regiunea asta de aici nu e un grafic rău, 366. Da, bun, de ce Maker? Păi e parte de DeFi, bună. Probabil Maker va rămâne în targeturile astea de aici, mai devreme sau mai târziu, 20.000 pentru Maker. Arată bine, ți face o ciclă de 2021-2024, n-a făcut all-time high, dar îți face o macro reacumulare cu minim în urcare aici, bun. Hai să vedem ce face Avax. Nu Avax, ce vreau să zic, cum e ăla, am uitat cum îi zice, pe bridge-uri, Axelar, AXL, așa, AXL USD. AXL, bun, media pe aici, pe undeva pentru mine, pentru AXL, a atins nivelul de 0.62, n-am vrut să vând aici, îți dai seama, targeturile mele de vânzare 0.76012 aici, 1.2 mai repede pentru Axelar. Dar e bine de văzut că are ceva volume aici, cu toate că se corectează, are ceva volume, îți dă cumva o senzație că ulterior va face iarăși pump în regiune superioare pentru Axelar de aici, da? Depinde pentru fiecare ce risc are aici, poate să nu-l țină dacă ai prea mult. Robinhood, te rog, te-ai profit la 90. Hood. Mergem și la acțiuni, nu încheiem acest live fără acțiuni. Hood, da, bine Robinhood aici. Bine Robinhood. Păcat, l-aveam pe radar la un moment dat, dar s-a dus prea repede. Am altele oricum care mi-au făcut ceva bani. Take profit la 90, care e 161 fib. Ia să ne uităm. Te referi de aici. Dacă scap de ăsta. Că nu pe ăsta am vrut să-l iau. Am vrut să iau fib-ul. Bun. Ar fi 130. Acum depinde cum le tragi și de unde le tragi. Aceste fib retracement extension. Ar fi nivelul ăsta de 130 la un macro. Ar mai fi nivelul de 105 aici. Relevant 127. Momentan ți-a testat 88.6. Din zona asta de aici, din 2021 până în 4. De aici. Acum, dacă te referi la asta, ia să vedem, da, probabil te referi la mutarea asta micro. Da, merge și la micro aici. Ai destul de aproape de 1.272 la macro aici, această mutare, probabil te referi la asta micro, de aici în zona asta de 90. A zice că un take profit între 90 și 105 cât de cât relevant și apoi următorul te-ar putea să-l poziționezi la 134 pentru Hood. Dar Hood arată bine. Hood arată bine, cu toate că termen scurt probabil corectiv și ăsta, sau nu? Nu prea neapărat. Vedem că în post-market s-a închis și bursa între timp. Am uitat să închidem casinoul. Împreună, nu știu ce mai zic, ăștia intrăm pe Bloomberg dacă veți un pic. Să ne uităm și apoi să închidem cu bursa, astăzi. Avem un 83, da, încă bine, nu știu dacă corectează prea tare asta. Nu știu dacă corectează prea tare până nivelurile astea, dar da, așa e. Cum arată la nivel de RSI? Încearcă o divergență bearish aici, dar nu e jucabilă încă în niciun caz, stocastic foarte sus, deci clar ești într-o regiune take profit aici. Clar, dacă urcă în regiunea asta ești într-o regiune take profit, orice ar fi asta, măcar o parte. Ce corectează azi pe cripto? AXL-ul, Uniswap, care au performat zilele trecute și e normal. Ethena, aici. Dodo la 4 cenți, vedem dacă e fake out, dacă ăsta e fake out și rea 97 probabil va veni în nivelurile superioare. Theta corectează aici.
Dia corectează, care a avut niște reacții cât de cât mari la un moment dat. Injective-ul corectează, dar bine, probabil ăsta va merge în 21, mai devreme sau mai târziu. Manta, probabil și asta va încerca un pic mai sus. La fel și Dimension aici probabil va încerca ceva de genul ăsta, după o corecție. A venit corecția de aici, din 44 până în 24. Posibil să vedem încă o reacție în perioada viitoare. Fetch. Am uitat la Fetch 0.79 până când să mergem la acțiuni. Fetch încearcă un fel de head and shoulders, cum avea și Bitcoin la un moment dat. Nu e chiar grozav. Vrei să urce peste 0.83. Termen scurt, probabil înapoi în zonele de jos. Aici, undeva în 0.65 în primă fază. La macro, ulterior, probabil va atinde din nou spre zonele superioare. Indiferent ce va face aici, în zonele astea de jos. BIM-ul 006, Choppy probabil va rămâne, chop, până când va sparge 0.1. Probabil va face chop între 0.0475 și 0.01, o perioadă. ZK-ul, că tot vine deblocarea pe ZK și încheiem cu ăsta pe cripto azi. Mai multe analize mâine în Patreon, dacă sunteți pasionați de analize, fac sute de analize pe live-urile respective. Dacă ne uităm aici, 0.051, un nivel relevant, probabil îl va testa perioada viitoare. Sperăm totuși până pe 17 să vedem urcarea asta, ar fi fenomenală dacă ar veni. Momentan nu pare. Ai aici un volum și aici nimic. Zero barat. Dacă nu vine mutarea și vedem deblocarea, e posibil să se retesteze 0.0, cât a fost aici? 0.039. O dată, dar eu zic că va face dublu subsol și ar bounce de aici. Nu știu dacă voi mai lua neapărat o poziție, dar vedem ce se va întâmpla în deblocare. Tia, hai cu Tia, încheiem cu Tia. Ca să ne îndurerăm. Bun, momentan pe trendul de bounce de aici a corectat până în 1.9, nu s-a dus până în 1.85 și apoi a urcat în nivelul de 2.24. Din nou mențin că e posibil aici să-ți facă o reacumulare în range-ul ăsta și ulterior din nou să se 3.3. Cam atât. SEI nu prea face nimic dacă te uiți la SEI. Nimic relevant aici. Nimic relevant până nu sparge 27 de cenți. Dacă ne uităm un pic, avem nivelul ăsta de aici de 19. Probabil va testa în perioada viitoare și apoi 17. Ulterior, cred că va face fix asta. Fix ce vezi aici. Corecție până nivelul ăsta, poate 15, 16, 17 și apoi din nou reluarea trendului. Okay? Bun. Hai să mergem un pic pe Bloomberg. Vedem dacă e ceva interesant. Dacă nu, apăsați butonul de like. Îl găsiți aici. Uite. Bam, aproape 800. Bloomberg Live. Imediat. Ia să vedem. Ia. Again, dramatically higher. Dar raportează Oracle. Cloud growth rate applications plus infrastructure increasing from 24% in fiscal year 25 to over 40% the next year. All right, of course, we're going to have to wait for the earnings conference call to get a better read on the guidance going forward, as that, of course, is not included fully into the release. That does it for our cross-platform coverage of the market close on Bloomberg Television, Radio, and YouTube. And a reminder, as always, that Bloomberg Business Week is now on Bloomberg Originals. Ok, nimic interesant. Hai să vedem dacă s-a updatat și pe danielniță.ro. Oracle, nu știu dacă au raportat asta sau nu, ar fi trebuit probabil. Ne uităm imediat. În Germania se taxează în funcție de salariu, sunt plafoane. Da, adică progresiv. Majoritatea țărilor civilizate se taxează progresiv, domnilor. Hai. Încă nu. Probabil se va updata în curând EPS. Hai să vedem. Da, probabil se va updata în curând. Dacă nu, dar de obicei durează câteva minute până când se updatează. Oracle. Bun, 0.20 pentru SEI. Hai să mergem la acțiuni și să încheiem. Acțiuni și toate cele de pe bursă. Stonks. Hai să vedem ce s-a întâmplat azi pe piața bursieră în final. De fapt, hai să mergem în danielniță.ro să vedem cum a închis S&P-ul. Ia, să vedem 0.25 S&P-ul pe corecție și Nasdaq cu 0.47. Aici. Dacă ne întoarcem, putem să și vedem frumos unde este. Da, putem să vedem 0.27 S&P-ul aici. S&P-ul care la macro probabil pe durata verii va face all-time high. După cum arată aici, are un mic gap în zona de 5.776, dar e posibil să-l închidă după ce face all-time high.
gap-ul ăsta. Era foarte aproape să-l închidă aici, era mai bine dacă mergea un pic să-l închidă. Și ăsta un pic sub presiune, mâine e posibil din nou să fie un pic bearish aici, poate nivelul de 5923. Eu zic că ulterior va face all-time high, în continuare un grafic bun aici S&P-ul. Un grafic bun, dacă ne uităm și la Nasdaq, avem 21.860, bine și Nasdaq-ul. Bine și Nasdaq-ul aici, dar și ăsta are un gap aici pe care nu l-a închis la 20.253. Posibil all-time high și apoi să închidă gap. Continuarea arată binișor. Mâine probabil corectiv, posibil 21.500. Lumea crede că nu mai pică ETH sub 2000, înseamnă că picăm sigur. Păi, care e procentajul? Ia să ne uităm aici. Ne uităm imediat care e procentajul. Procentajul e de 57%. Nu e chiar așa de rău. Adică 57% zic că nu, 43% zic că da. Că dacă ar fi fost 60 plus sau 65, atunci ai fi putut zice că e un pic nasol. Dar așa nu e neapărat nasol. Bun. Mergem mai departe. Dacă mai avem ceva de văzut aici. Bun, coinul corectează un pic, are un gap aici, probabil va închide 231, 213. Ce mai vedem? BABA un pic probabil va corecta 111, Nvidia 142, probabil va corecta un pic spre 136, DXY deja l-am analizat. Pune un mic bottom aici, probabil urcare în perioada viitoare. Nu știu dacă mai e ceva. Aurul am zis cât de cât decent, cu toate că nu vrem să vedem aurul peste 3372. Hai să mergem și în commodities înainte să ieșim. Crude oil 66,941 pentru crude oil aici. Crude oil urcă, a atins targetul de 65. Poate de asta piața cumva se revoltă. Nu știu dacă au venit ceva știri aici în materie de crude oil. Avem să vedem 67, cumva zice că inflația ar putea avea un bounce aici, cu toate că n-ai văzut nimic astăzi pe CPI, vedem un PCI dacă e ceva, avem 67. Gazul natural, 3,57 pentru gazul natural, dacă ne uităm aici, probabil va corecta ulterior înapoi în 3,2 gazul natural, pare că și-aș face aici o mică distribuție. Mai e ceva relevant, porumbul, în continuare porumbul probabil mai jos, nivelurile astea de 419, dacă ne uităm la grâua același lucru, gazul natural, ok, bun. Ce mai vedem aici? Mai vedem ceva, ETF-uri, ARC-ul în continuare a închis bine și probabil va merge mai sus, nu știu dacă mai e altceva de văzut aici, cred că le-am făcut pe tot și toate, ok? Pe tot și toate. Bun, aveți butonul de like aici, ne auzim în următorul, probabil următorul va fi duminică, mâine vine și un video offline, deoarece așa putem crește canalul cu live-urile mai greu. Videourile offline cresc mai repede canalul decât aceste live-uri, dar live-urile nu se vor opri, deoarece îmi plac foarte, foarte mult aceste live-uri și îmi place foarte, foarte mult comunitatea. Aveți aici butonul de like, toate linkurile în descriere, le puteți vedea aici, de la Patreon, la XFi, la discount 70% NordVPN, acțiuni pe eToro, aveți link aici, aveți și Discord, intrați în secțiunea de Discord, dați-mi follow și pe Instagram, imediat vă mai arăt o dată Instagramul, Real Daniel Nița, aici mă găsiți în Instagram, 17.000 de urmăritori, dați-mi și pe Twitter, deoarece acolo postez destul de des, 80.000 aici, în Twitter postez aproape zilnic în secțiunea de Twitter, găsiți și aici, ok? Bun. Facem și Riot și Mara data viitoare, ok? Nu le-am analizat de data asta, le facem data viitoare pe live-ul de duminică de închidere de săptămână. Stay staff-ul, much love! Două, trei vorbe, bună seara și bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și bravo, Bobe!
necesar să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.